cartofii aia. Da, uite, ai usturoiul, bombă. Bombă, usturoi, ceapă ăla cu Nadu. Cum? Am usturoiul. Micul. Da, micii se mănâncă cu usturoi? Au usturoi în iecică. Păi da, nu lângă. Păi eu am pus dacă vrei extra. Usturoi. Păi da. Mă abțin. Cum se zice? Tu joci longevity și eu plusez mici. Longevity micii. Micii. Am văzut o reclamă zilele trecute prin oraș cu că oamenii mari mănâncă mici. Mi s-a părut mișto. Și mi-am adus aminte că am peciul ăsta. Mi-era teamă că l-am pierdut. Ăsta este unul dintre ultimele. Nu știu dacă le mai găsiți pe stoc, apropo. De shameless promo, dar cred că sunt pe cale de dispariție. Și care a fost scopul lui? Asta? Da. Să te pic. Pe mine. Astăzi, dar ai zis că l-ai avut la vânzare. Care era scopul lui la vânzare? Exact, întrebarea asta este exact ce căutăm. Asta e reacția pe care o căutăm. Amuzant. Oare de ce? Și ce de-astea mai ai? Mai am... Vrei să dau? Nu, da, ceva pe sănătate, că asta este anti... Am o broască. Măi, broaștele, din ce știu, s-au transformat în prinț cândva, deci cumva prințul arăta bine. Da. Mai am una cu un Lambo. Mai am multe cu Bitcoin, cu it. Lambo, ce e Lambo? When Lambo. When Moon. To the Moon. Lambo e prescurtare de la Lamborghini, nu știu. Exact, ăla e. Da, pentru că noi toți visăm să ne luăm Lambo din cripto. Nu știu ce visai. Și acum e o vorbă în zona de cripto că anul ăsta în loc de Lambo ne luăm... nici măcar de la Mac nu ne mai permitem. Facem Lamba la anul, de la Lambada. Nu. De la an, schimb de la Lambo la Lamba. Bine. Dacă nu v-ați prins deja, ne reîntâlnim cu Florin Cușbă, deja suntem prieteni și mă abțin cu greu să nu fac niște glume nesărate, că noi când ne întâlnim... am putut, am adus niște mici. Că el vorbește de longevitate. Mr. Sixpack, Mr. Men's Health, Mr. Longevity, Mr. Optimized Body Center, toate astea. Astăzi trebuie să vă facem câteva... Ce facem asta? Avem multe de vorbit. Încercăm să deschidem puțin ușa într-o direcție și anume cum putem să ne păstrăm echilibru în volumul ăsta de responsabilități și mă refer la echilibru interior pentru a putea rămâne sănătoși. Cred că este cel mai mare challenge. Asta vorbești tu poate acolo la emisiune, la Medicul, aici vorbim altceva. Ok, hai să vedem. Deci, ne-am mai văzut noi aici și noi am povestit despre cum vreau să ajung la 100 de ani. Da. Am mutat ținta, Florin. 160 am văzut că a apărut acum. Aia este că gata, până la 160 ar fi limita. Dar cu viață sănătoasă pe picioare activ, 120. Păi puteai și înainte, doar că trebuie să facem aceste ajustări. Acum, odată cu AI-ul anul ăsta, s-au putut sintetiza foarte multe review-uri din ce am văzut și apar fel și fel de noi informații care, în mod normal, ele, nu zic că nu existau. Existau, dar ca să sintetizezi tu personal, omul, un volum de, 100-200 de review-uri, să extragi și așa mai departe, era foarte greu. Noi, în practică, eu mă întâlnesc acum cu informații confirmate, meta-analize, care, în practică, le observam. Curajul de a le vorbi sau de a le expune înainte nu era la fel ca acum. Pentru că ele sunt deja confirmate și asta ne aduce și mai aproape de 120 și chiar mai mult. De ce nu? De ce nu? Deci, don't die, cum zice amicul nostru. Brian. Da, Brian. Acum, Florin nu este cel mai mare fan neapărat Brian Johnson pentru că este un pic la extrem. Brian experimentează, este experimental. Am văzut multe lucruri bune acolo, dar nici nu știu asta cu extremele, că tocmai despre asta e vorba și în ideea noastră de azi, că extremele, bine, e bine că el le face. Noi vedem ce se întâmplă și putem să le adaptăm. Am câteva întrebări și acolo. Îmi place toată ideea de hormosis. Cum zicem? Hormesis. Hormeză în română sau na. Da. S-a schimbat un pic așa vibe-ul. Ești un pic mai relaxat la cameră, mă bucur. Cred că și relația noastră din afara podcastului a dus la asta. Devii om de cameră. Și care e faza? Da, și cu emisiunea.
Și care mai e faza? Mă gândesc astăzi ce vorbim, că multe din ele le știi și trebuie să mă duc cu mintea în cei care ne privesc. Da. Așa, cu tine te și văd cum... încă o dată îmi zici asta. Sau, hai că am mai vorbit despre asta. Hai că asta ți-am zis-o eu atunci. Da. Și cumva, dar o să le punem cap la cap. Acum, eu o să încerc să mă pun în rolul oamenilor care se uită de acolo de sub de la comentarii și trebuie să intuiesc ce-și doresc ei. Că ce-mi doresc eu aproape că mi-am cam atins obiectivele. Bonus pentru cei care se uită, o să vă zicem și cu cât de bine ne-a ieșit transformarea mea super rapidă. M-am transformat, cum era, în 30 de zile, cum era la un dat pe Facebook. A fost 10 săptămâni aproape au fost. Mai pune, de când lucrăm? Păi din octombrie la începuturi. Octombrie de pe 1 pe acolo am început. Anul ăsta? Anul ăsta. Nu, da. Vorbesc despre ultimele 10 săptămâni unde eu te-am mai împins puțin. Da. Că intrasei și tu într-o zonă, dar e foarte interesant zona în care intrasei și am confirmat-o tot așa cu niște meta-analize noi despre ce înseamnă un organism sau o persoană care face sport constant, cum capacitatea lui și a organismului său de a răspunde la stimuli a ajuns la un punct unde ce am vorbit noi cândva despre periodizarea respectivă liniară cu 6-7 săptămâni, una de pauză, nu se mai aplică neapărat la o persoană la nivelul la care ai ajuns tu. Da. La tine, vorbind de asta, o lăsăm bonus la final. Da? Deci dacă vă uitați la tot ăsta... Dar pleacă de acolo. Dar pleacă de acolo. Ideea. Dar e ok. Hai la final. Vrei să plecăm de la asta? Păi nu, dar are o mare legătură, că sunt mai multe tipuri de oameni. Sunt cei care sunt la început de drum și trebuie să înțeleagă, dar sunt și cei care fac deja sport de ceva ani. În special, tu tot ai tras de niște fiare și am fortifiat și am tras de masa ta musculară pentru a atinge longevitatea dorită sau a o spori. Și atunci, în cazul tău, studiile actuale spun că nu se mai potrivește neapărat acest 6 săptămâni sau 7 liniar. Tu poți în cadrul unei săptămâni să ai și un antrenament de forță și unul de volum, dar și un hit. Pentru că capacitatea ta de adaptabilitate la stimul noi, datorită experienței în timp, deja avem 3 ani și ceva de când faci sport, este la alt nivel și cumva organismul tău s-a demonstrat că organismul care are ceva experiență se adaptează foarte rapid la procesele acestea și poate performa. Nu că ești tu top, asta e altceva. Nu, niciun caz. Asta. Niciun caz. Dar de ce nu? Uite, atunci hai să începem de la asta. De dimineață, înainte să vin aici, s-a ocupat Sorina și Monica un pic de mine. Okay. Și am auzit, am tras cu urechea, zice, nu, că a zis să-l ținem cu puls liniar. Da. Adică m-a adus într-un punct în care am ajuns în sfârșit și trebuie să-ți fac o confesiune, că m-am abținut să nu ți-o zic înainte. Trebuie să vă zic chestia asta. În sfârșit îmi place la sală. După cât timp? După 3 ani și ceva. Are sens, dar te las să zici și de ce, că poate greșesc. Deci, hai să zic, ca să... Confesiune, da? Confession. Cum face Andrei Bărtu cu Confessions, să mai facă. Nu mi-a plăcut niciodată să merg la sală. Niciodată. Welcome. Exact. Nu mi-a plăcut nici când am început la OBC. Așa. Dar am mai zis chestia asta. Singurul lucru pe care l-am făcut a fost să mă duc no matter what. Cred că asta e singura chestie în care poți să decizi. Are și Mel Robbins chestia asta cu 5 second rule. 5, 4, 3, 2, 1, te ridici și pleci. Și am reușit să-mi automatizez și să îmi antrenez un pic creierul că rain or shine, că e plouă, că e soare, că e frumos astăzi, că sunt răcit, că sunt obosit. Am văzut că ai venit și răcit. Am venit. Show up. Wow. Și m-am prezentat în fiecare zi până când organismul meu nu doar că și-a însușit chestia asta, acum o cere. Adică, indiferent ce se întâmplă în viața mea, dacă nu cumva am o deplasare pe care nu o pot evita, că mai nou le și evit ca să nu-mi stric programul, m-am șmecherit, I show up, a început să-mi placă până la punctul la care eu sunt în sala ăla cu e prea ușor. Și aici Florin mă enervează că nu mă lasă. Da, asta este una din punctele de discuției de astăzi. Această vorba ta e prea ușor, încât a devenit și amuzantă, mă provoacă pe mine constant în același timp să rămân în zona în care trebuie să ne placă. Trebuie să ai un stres pe organism, că de fapt hormesisul spus de tine
Este practic adaptarea organismului la un stres minim sau un anumit nivel de stres. Ce înseamnă asta? Sau optim, să zicem. Optim, da. Potrivit, adică in the sweet spot. Exact. Se vorbea înainte, anii precedenți, fără aceste confirmări, că, băi, e bine să ieși din zona de confort. Eu l-am asociat un pic ca o analogie, nu neapărat e același lucru. Că dacă ieși din zona de confort, se întâmplă creșterea. Bun. Acum este și măsurabilă, chiar dacă nu este 100% care e nivelul de stres optim, că depinde de la om, deci nu poate fi măsurat în studii, pe care ar fi exact până acolo mergi, un anumit nivel de stres accelerează sau declanșează în organism procesul de hormesis, adaptarea corpului și performarea în acel nivel de stres. Acum, nu vorbim de niște deficiențe până la un anumit nivel sau o anumită toxicitate din punct de vedere al stresului, tot până la un anumit nivel optim, pentru a păstra homeostazia de care vorbeam. Și acum eu o să traduc. Așa. Sunt zile când eu intru în sală și tu mă vezi de eu nu sunt acolo. Da. Da, cunoști senzația asta. Și eu mă apuc și trag și îl văd pe Florin cum se uită la mine, prin mine, scanează cu raze X și zice, nu facem așa, facem așa. Și aici discuția care vrei să o duci la final, de periodizare, dar eu o aduc aici. A apărut acest sintagmă nou, periodizare cibernetică. What the heck is that? Înseamnă că acel om care a atins un anumit nivel de pregătire, de care ziceam, acest răspuns al tău rapid la tot stresul, îmi dă mie posibilitatea să-mi adaptez sesiunea din ziua respectivă sau nivelul de stres sau intensitatea la cine ești tu în ziua respectivă. Mai obosit, mai puțin alimentat, mai stresat și așa mai departe. Și atunci, periodizarea cibernetică se referă la omul modern, care are stres, responsabilități și așa mai departe și poți să ajustezi, în schimb păstrând exercițiile, dar poți să ajustezi aceste greutăți și stres la ziua omului respectiv. De asta s-a schimbat versus periodizarea anterioară, care ziceam că trebuie să atingi între 65 și 85 din one max rep și să faci push, să aduci mușchiul la totul sau nimic. Nu. Acum ne întoarcem la o periodizare cibernetică în care omul trebuie sau antrenamentul trebuie să se adapteze la nivelul de energie a omului din ziua respectivă. Dar, repet, omul trebuie să aibă experiență cu fitness-ul. Problema este că oricât de multă experiență ai, o să greșești. Paranteză, dacă ar fi știut Ștefan Odobleja ce o să zici tu de cibernetică, știi că el e părintele ciberneticii. Dar mă distrează și mă voi folosi, cred că a 4-5 oră de gluma asta. La tine se aplică cel mai bine duma aia pe care am mai auzit-o la psihologi. Când se întâlnesc doi psihiatri, știi, se uită unul la altul și zic, știi gluma? Am auzit-o undeva, dar nu mai știu, cred că tot la tine. Da, exact, și zic, Florine, tu arăți bine, dar eu cum sunt? Da, nu mai știu continuarea, dar o știam. Și eu sunt bine, sau cum era. Dar nu, și tu ești bine. Sau și cum? tu ești bine, dar eu cum sunt? Asta e chestia, că oricât de mult, și din nou, confessions. Așa. Mă înfurie traficul. Am avut zile în care nu aveam treabă în oraș, dar mi-am făcut treabă pentru că trebuie să ajung la sală. L-am simțit 45 de minute de întârziere. Am avut. L-am simțit și eu. Da, să trăiască Ministerul Transporturilor care face A0 și metrou la Otopeni în același timp. Superb. Da, double kill. Combo, avem combo. Cine de bune stai în Otopeni? În Corbeangeles. Corbeangeles. Okay. Vin de la Corbeangeles. Așa. Și cu toate astea vin și am făcut chestia asta și când vin acolo, ziceam că nu mă simt întotdeauna acolo, dar tu vezi și ajustezi. Și asta mă întoarce la o chestie că mulți ne imaginăm că luăm niște antrenamente de pe net, de pe YouTube, ascultăm niște podcasturi și după aia mergem și ne facem noi antrenamentele. Asta e ciberneticul. Greșeala care exista până acum, că luăm de pe internet, ciberneticul a zis totul trebuie să fie personalizat, inclusiv să ieșim din acea liniaritate prin care stimulăm creșterea mușchiului. Câteodată, dorința noastră de a păstra creșterea este foarte dăunătoare, că ajungem să avem din ce în ce mai multe reziduri la nivel muscular, pentru că vrem să păstrăm indiferent când sunt de obosit și așa mai departe, astfel încât în loc de creștere se face mai mult distrugere, damage. Și aici e discuția de astăzi, cât de importantă este refacerea și adaptarea organismului zilnic
la sarcinile pe care le avem, atât la antrenament, dar cât și în viața privată. Dar acolo nu sunt expert. Deci, eu v-am povestit experiența mea și există un motiv pentru chestia asta. Media celor care se uită la aceste podcasturi crește. A sărit de 40. Și sunt mulți oameni care se uită aici, pe mulți dintre ei am regăsit în sală, pentru că sunt oameni ca mine, cei care se uită, care înțeleg că nu pot singur. Am încercat. Didn't work out. Mi-am vândut elipticul, mi-am vândut aparatul de tracțiuni, am eliberat foișorul, acum foișorul este ce trebuia să fie. Aveai și haine în foișor pe ele câteodată, nu le mai atârnai. Asta este nu, aveam doar praf și păiangăni. Mai rău. Da. În casă măcar nu. Dar a urmat cineva care le folosește. Și am văzut oameni care au venit, apropo, nu o să-i dau tot numele, dar sunt absolut invidios pe Teo, care e mai tânăr și că vorbeam de vârstă. O să afle după ce vede podcastul ăsta, că am văzut pozele cu before and after cu Teo. Da, Teo vine dintr-o categorie superioară de kilograme și este în etapa în care există posibilitatea, și sper să nu o facă, să intre în zona cealaltă. Frica de a nu reveni la cine era și să stai și să bifezi non-stop extrem. Am întâlnit un client din zona Rădăuți, acum tot din comunitatea ta, m-a văzut la tine și lucrăm online și a trebuit să avem 3 săptămâni de descărcare sau de pauză înainte să începem programul. Slăbise online cu un antrenor de la 85 la 70, în continuare antrenorul zicea că trebuie să ajungă la 66, deci mai jos, avea deja 9 luni. 66 de Da, vrea să-l ducă cât mai jos, probabil era un calcul de înălțime și o marjă, să-l ducă la limita inferioară, să scape de tot țesutul adipos. Există acest trend în continuare prezent la un anumit nivel în care lumea confuzează sau face confuzia că slăbirea e egal cu slăbirea în kilograme. Nu. Slăbirea ar trebui să fie recompoziție corporală, pentru că acolo e sănătate. În fine, asta e altă discuție. Acolo, da. Și ca să pot să intru cu el în programul de fitness, a trebuit să stau 3 săptămâni, unde am monitorizat, în primul rând, calitatea somnului. Venea cu note de 72. Deci îi monitorizezi somnul? Da, monitorizarea somnului. Ce faci înainte de somn? Am monitorizat. Au fost zile în care am mâncat cu 2 ore înainte de somn și zile în care am mâncat cu 4 ore înainte de somn. Cu 4 ore înainte de somn urcam la 85, notă, de somn. Cu 2 ore ne întorceam la 72-73. Incredibil. După care, înainte de somn, ce mai făceam? Un lucru pe care îl avem și luna asta la Optimize, acel challenge stat atârnat. În fiecare seară, pentru fascia lui, pentru detensionare, îl puneam să stea serii de atârnat la bară de 30 de secunde. El acolo Nu el, că nu-i de aici, e din Rădăuți, nu l-am pus pe tablou, e altcineva pe tablou. Cineva. Okay. Sperăm să nu câștige Teo, că ultimele 2 le-a câștigat Teo. Nu, că îți dau un breaking news așa scurt. Am băgat 2 minute azi dimineață și mai aveam benzină. Dar este cineva care lucrează cu mine, care a stat 3 minute și 5 secunde ieri. Deci, o să-l bat și pe ăla. Doamne ajută. Avem challenge-urile noastre din sală. Vorbim și despre asta. Dar am ajuns la discuția asta despre oameni care au viteze diferite și răspund diferit la antrenament. Da. Și unii dintre ei se duc la maxim. Persoana asta era la maxim. Și de ce vreau să rămân în jurul ei? Pentru că este un exemplu clar de ce s-a întâmplat și unde era. Frica lui de a nu se întoarce, apropo și de Teo și de aceeași persoană, de a nu se întoarce iarăși la kilogramele dinainte, îl face pe om să stea într-o zonă pe care el o consideră safe. Că trebuie să trag de mine să stau aici, trebuie să mă antrenez zilnic, n-am voie să sar peste antrenament, trebuie să măsor mesele și a ajunge într-o zonă de stres pe care el, o perioadă de timp, consideră că e doable. Da, am 40 de ani, am ajuns la o maturitate, îl înțeleg. Nu, la nivel de corp totul este de gringoladă, că și analizele erau foarte nepotrivite, să-i spun atât. După 3 săptămâni, când am început antrenamentele, mi-a și zis, nu credeam că mă pot simți atât de bine cu atâta pauză. Aici e cheia. Da. Aici e cheia. Atâta pauză de antrenamente. Deci nu mai făcuse 3 săptămâni de antrenamente, doar mersul de 6.000 de pași, statul atârnat în fiecare seară l-am pus pentru detensionare, saunele de care vreau să vorbim astăzi, cât de importante, și alimentația, cât e de important această fereastră înainte de somn. Că lumea nu vorbește, zice, da, că poți să mănânci la orice oră. Da, poți să mănânci la orice oră dacă ai echilibru nutrițional, dar odihna
este prima care este afectată și dacă n-ai odihnă, de acolo este carambol. Peste tot ajungem să fim într-un dezechilibru și ajungi la 50-60 de ani, dar eu am făcut o viață de sport. Păi și am făcut un stop cardiorespirator. De ce? De aici intrăm în zona de fase de sânge, de funcție endotelială, ce s-a întâmplat acolo și așa mai departe. Totul datorită unui stres pe care tu l-ai considerat controlat, că e stres venit din mișcare, că eu am viață sănătoasă. Este la fel de dăunător. Extremele, mult sport sau deloc, este despre ce vreau să vorbim astăzi și să dăm niște sfaturi și niște soluții și niște explicații în jurul lor pe înțelesul tuturor de ce ar trebui să introducem mici tehnici care completează ce facem, nu schimbă, pentru că nu vreau să schimb nimic din ce am construit 20 de ani de muncă, 30 de ani de creier și nu știu ce am pus în el și așa mai. Nu vreau să schimb. Vreau să aduc mici lucruri care mă pot ajuta și care nu afectează ritmul meu. Nouă ne este frică și la business. Merge treaba. Nu vreau să aduc mari schimbări, vreau să mai cresc puțin profitul. Dar tu rămâi cu un volum de activități și mai aduci altele. Da. La fel e și aici. Acolo sunt și eu. Și am fost acolo și tocmai de aia. Eu tot mă lupt cu creierul tău, că prea ușor. Trebuie să te trag eu, mai am. Exact. Și aici apreciez lucru cu un om. O să ajungem probabil și la un AI, pentru chestia asta, eu cred că tu ești safe încă în fața avansului inteligenței artificiale. Probabil că la un moment dat va trebui să-ți clonăm mintea într-un AI, dar va fi destul de complicat. Așa. Lasă-mă un pic să duc ideea asta. Ai devenit podcaster, deja te pricepi. Păi am și eu podcastul meu. Păi tocmai de aia. Așa. Argumentul de la care voiam să plec este ăsta, că nu suntem toți la fel. Suntem la vârste diferite, organismul răspunde diferit de la om, de la vârstă la vârstă. Dacă ești tânăr, mă uit în ochii tăi și ți-o spun, piele de găină. Du-te la antrenament și fă ceva acum, dacă e 20 și plus, pregătește-ți organismul pentru viitorul ăla, pentru longevitate. Fă înaintea mea. Dacă ești la 30, de asemenea, încă ai timp să faci mișcările astea într-un timp mai scurt, mai rezonabil. Pentru că la 44, mă apropii de 45, băgăm de 3 ani și ceva, mai făceam sport și înainte și abia acum încep să mă simt cu adevărat bine. Mi-a luat ani de zile să ajung să mă simt și eu, în sfârșit, bine, să-mi placă, să o fac ca o rutină plăcută, să mă simt bine psihic și, pentru prima dată, după foarte multă vreme, nu mai am fucking brain fog. După COVID aveam brain fog. Am luat și nootropice, am luat și suplimente, iau în continuare. Dar simt imediat diferența. Am câteva zile în care nu mă antrenez. Dacă depășesc 5-6 zile, mi se schimbă starea psihică, nu fizică. Așa că leneși sunt. Nu cred că e lene. Cred că e felul în care... de fel, mie nu-mi place neapărat efortul fizic. Dacă mă duci pe munte și îmi dai play, m-am dus. Întotdeauna. Dar dacă sunt acasă, mai puțin. De conceptul de dopamine. Mai ales că acum e iarna, nici n-am ce face prin grădină. Măi, asta e o altă discuție foarte interesantă pe care o aduci. Trebuie să fac ceva să-mi placă. Dar tu ai mai plusat cu ceva. Am ajuns să-mi placă. Până la urmă, sunt activități care în faza inițială poate nu ne plac, pentru că organismul nu putea să facă anumite mișcări. Nu știu, ce observi tu la interior și emoția ta. Genunchii aia care făceau, uite așa, oricum, încă mai fac așa, pentru că background-ul tău de karate și ce-ai mai făcut tu cu picioarele, că mă amuză la fiecare fandare, încerc să-ți trag bazinul către înapoi, el tot către înainte vrea să lovească ceva, nu știu de ce. Bine, la tine e folosirea forței și punerea ei în picioare. Așa. Ideea este că, și aici o să fac un statement al unui antrenor de fitness. Eu, ca antrenor, am reușit, dar tu, ca și client, trebuie să înțelegi că este 20% rolul meu, 80% este habitul tău. El trebuie să devină habit. Indiferent ce fac eu și mă dau peste cap și îți prezint toate strategiile perfecte pentru tine, trebuie să te ridici din pat, trebuie să-ți placă, trebuie să comunici cu specialistul pe care l-ai ales sau cu corpul tău. Băi, e prea greu, hai să fac un pas înapoi. Dar nu poți să știi. Nu le știi pe toate. Și sunt convins că nu pot... E imposibil să-ți faci singur psihanaliză. Asta da. Suntem de acord? Pentru că tu nu ai cum să te evaluezi corect din exterior. Și asta e adevărat. Uite. Din interior să te vezi din exterior. Sunt foarte puțini oameni care au capacitatea asta. Da, sunt oameni care sunt în stare să antreneze singuri. Știm și noi cel puțin 2 persoane, da? O să zic, e vorba de Lorena, care și ea a ajuns
De fapt, de gura ei am ajuns prima dată la tine, Da. pentru că ea deja s-a antrenat foarte bine, dar simțea că s-a blocat. Și nu este singura persoană. Am mai văzut oameni care vin în sală deja supraantrenați Da. și care vin la cineva, Da. în cazul ăsta la tine, că aici Da. pe tine te văd făcând chestia asta, pentru că, exact cum ai zis, ori și-a dat seama că singur nu se poate urni, dar și singur s-a dus în extremă. Adică cum faci să găsești sweet spot? Nu poți singur. Eu cred că la o anumită perioadă de timp, indiferent cât ești de autodidact, trebuie să faci un brainstorming, să nu zic așa, să apelezi la un specialist pe domeniu pe care tu, în cazul meu pe fitness, să faci un refresh de informații, indiferent că tu îți cunoști pisul la alergat, îți cunoști cât ridici, cât împingi. Avem un client nou, iarăși îmi place să dau exemplu, o fată de la CrossFit, vine după 5 ani de CrossFit, aceeași frică, o formă fizică perfectă, superbă la corp, adică, dar acea frică, nu vreau să mai îmi îngroși picioarele, că deja mi se pare că sunt la limită. Nu vreau să îmi pierd silueta, că deja, într-adevăr, avea la zona bazinului direcția de crossfitter, mai robust, dar strong, deci nu vorbesc de. Și un stres simțit și niște mood swing-uri peste zi, avea zile în care venea zâmbind, alta era foarte tensionată la antrenament. Și ce am făcut? Am zis, ok, trebuie să facem un stop o săptămână, 2. Trebuia să plece într-o drumeție, Everest, nu știu unde a fost, și am zis, și îmi zicea, hai, ce fac acolo? Aș putea să fac și alte mișcare, dăm încercări. Nu. Te-ai dus și uiți un pic de tine. Uiți de tot de ce înseamnă ritmul din București. După 2 săptămâni, a venit, a mai stat o săptămână și ce să vezi? Corpul ei a ajuns la forma pe care și-o dorea prin antrenamente. Din momentul ăla, am făcut antrenamentele la un nivel mult mai scăzut decât ce făcea ea înainte și odată pe săptămână merge la antrenament de CrossFit. Toate funcțiile ei și parametrii au crescut cu antrenamentul mai scăzut ca intensitate. Iată. Și a înțeles că, da, Florin, ai dreptate. Fără odihnă, corpul meu nu numai că nu mai performează, dar nu mai arată cum îmi doresc. Da. Și am mai super fericită de echilibru pe care îl are. Un alt exemplu palpabil se antrenează la noi de 5 luni, de când a venit, 6 luni. Da, așa este. Și se vede cu ochiul liber transformarea. Exact. Putem vorbi și despre o grămadă de alte lucruri, numai despre stretching, care ai putea face tu un episod de podcast separat. Apropo și de stretching-ul ăla, lucrurile sunt foarte faine. Dar hai să vedem cu hormesisul nostru. Bun, deci am plecat de la premiza asta, da? Că într-un fel sau altul trebuie să faci cumva să te scoți din zona de confort, dar trebuie să afli cum. Da. Că sunt vârste diferite, răspunsuri diferite ale organismului și dacă ai rezistat deja avem deja aproape jumătate de oră, înseamnă că chiar te interesează longevitatea și vrei să sari de 100 de ani pe picioare. Orice program ar trebui să înceapă sau orice viață ar trebui să fie și cu odihnă. Deci n-ai cum. Deci orice program pe care vreau să-l începeți la sală, la mișcare, la alergat, este că mai întâi eliminați factorii stresori și aduceți odihna, somnul la un parametru optim. E adevărat ce zice și prietenul nostru, Brian, că somnul e 90%? Da, aș pune și mai mult dacă îl respecti. Deci dacă tu zici așa că din venitul la sală, 80% e ce fac eu, 20% e ce faci tu. Da, la 80% cred că ai 72%, adică 10% este odihnă, somn, dar și activități extra ce detensionează corpul, cum ar fi alimentația. Și aici putem spune de partea asta de intermittent fasting. Da, mai merită intermittent fasting? Uite, eu l-am scos pentru că pe mine mă stresa. Păi uite, aici iarăși discuția. Procesul de hormeză intervine și în zona de intermittent fasting pentru că tu ai 16 ore cu 8, dăm pe cel mai clasic. Ai 16 ore în care nu mănânci. La un moment dat, corpul intră într-un stres, că are atâtea ore de la ultima masă. Bineînțeles că acolo se petrec niște procese de regenerare celulară, această autofagie în care, dacă intrăm adânc în informație, avem acel sistem AMPK care vine și curăță de pe urma antrenamentelor. Când pauza aia tu trebuie să te refaci și ai calea mTOR care ajută la creșterea musculului, dar vine și AMPK-ul ăsta care vine și curăță din urmă rezidurile ca să poată să facă o regenerare corectă celulară ca tu să ai din nou energie. Și atunci, intermittent fasting-ul, de ce ajungi la stres? Pentru că se face prea mult timp, din punctul meu de vedere. Mulți aderă la el
ca un mod de viață. Și atunci și procesul de hormesis devine obișnuință. Deja nu mai reacționează, nu mai este un factor stresor, este un factor prea mare stresor pentru corp, că ești continuu în zona aia și tu nu mai ai beneficiile acestui proces, ai tot timpul într-o stare de toxicitate crescută, astfel încât corpul nu mai poate să ajungă la parametri sau la eficiența acelei soluții. Este că cei mulți strică. Este principiul. Cei mulți strică. Și atunci, tu dacă faci un intermittent fasting și nu este de promovare a acestui sistem, că nu, l-am luat ca exemplu, că mai sunt alte metode. Dacă îl faci, 2 zile din 7, it's ok. Dar dacă îl faci 7 din 7, it's not ok. La fel cum, la pol opus, dacă mănânci 5 mese pe zi, cu 3 gustări și așa mai departe, ești constant în accesarea căii mTOR, adică de creștere de masă musculară, energie constantă în celulă, ești continuu într-un alt nivel de stres, prea mult, că tot timpul trebuie să faci digestie, tot timpul trebuie să te chinui până și în somn, ai mâncare sau nu mai este de calitate și așa mai departe, ajungi la nivelul ăla de toxicitate. Și atunci procesul de hormeză, nu mai este prezent, nu mai avem un stres plăcut, ci este toxicitate în corp și trebuie să resetăm. Deci, în ambele cazuri, mâncare multă nu e bine, intermittent fasting iarăși nu e bine pe termen lung. Mi-a zis-o și Dragoș Cârneci acolo, că orice formă de stres, până la urmă, stresul se leagă direct de sistemul imunitar. Da. Atunci, când ești stresat, prima dată stresul se creează cortizol în relație cu sistemul imunitar. Da. Sistemul imunitar, în situații de stres, chiar se suspendă. Da. Și îți afectează și sistemul digestiv. Deci stresul nu te ajută. E normal că ajungi în inflamație. Exact. Și el a legat chestia asta, stresul legat de inflamație cu sistemul imunitar și cu sistemul digestiv. Și vorbeam inclusiv despre faptul că sunt oameni foarte stresați sau cu un astfel de situații de inflamație, care la exterior poate să arate bine, dar a zis că este inevitabil să apară declinul extrem de rapid după. Da, fără discuții. De aici se întâmplă dau un exemplu și poate e fără atac, fără nimic. Anumite cazuități din bodybuilding, în care stau tot timpul în creștere de masă musculară, ăla este un stres. Repet, antrenament, o aplicare de stimuli stresanți. Deci ăla e un alt stres. Și stai tot timpul într-o creștere de masă musculară, prea puține perioade de descărcare și automat, la un moment dat, acel declin la ei se traduce printr-un infarct, printr-o problemă reală de sănătate, cedarea unui organ și așa mai departe. Am dat bodybuilding, dar se întâmplă și în viața reală la oamenii normali care stau prea mult în stres. Același lucru. Da. Deja este recunoscut la nivelul acestei industrii că bodybuilding-ul nu este fitness, este destructiv. Nu știu dacă neapărat destructiv, pentru că are și el beneficiile sale de tip emoțional, încredere la anumite... Păi da, pentru sănătatea ta fizică e Pe destructiv. termen lung, dacă nu știi să alternezi foarte bine perioadele, nu vorbim de suplimentație sau steroizi, androgeni, scheme și așa mai departe. Tu mai ai povestit aici, da. Că atunci când ai făcut six-pack, erai foarte stresat. Au plecat și cei de acasă o perioadă când nu puteam să am o conversație cu ei. Și era doar un six-pack. Păi mâncam la micul dejun ceafă de porc. Asta e un alt secret. De atunci, din frica de a nu pierde cei six-pack, pentru că vreau să arăt bine pe copertă. Greșită abordarea că mâncam asta, dar a funcționat. Era frica de care vorbesc eu. Frica de a nu pierde forma. Și apelam la fel și fel de strategii. Atâta timp cât îmi păstram forma, consideram că e o decizie bună. Nu. Erau greșite și prețul a venit încoace. Prețul acelui stres. Prețul acelui stres sunt perioadele de brain fog foarte mari. Efectiv, nu mă pot concentra de foarte multe ori la un text ușor. Mintea îmi fuge în alte locuri, ceea ce nu aveam înainte de perioada aia. Am analizat, am asociat, pentru că toată ziua mi-analizez procesele mele. Asta fac. Ai nevoie de un nootropic, de un supliment, îți spun? Foarte posibil. Îți dau eu unul. Dar îți dau dreptate în ceea ce spui aici, pentru că perioadele alea, într-adevăr, când induci atât de mult stres, undeva trebuie să puște, cum zicem la țară. Să sacrifici ceva. Ceva sacrifici pentru chestia aia. Și să stai doar în proteine, iarăși, am cercat, am ținut și dietele. Alte discuții și aia. Despre asta am mai vorbit însă în alte ediții. Deci, am plecat de la partea de odihnă și de un pic de nutriție.
dar nu vă sta foarte multă nutriție, ai mai vorbit și tu în episoadele tale de podcast, ai mai vorbit și în episoadele anterioare. Ce a mai apărut nou, din ce am observat eu, este și partea asta de ajustare puțin la mediu, în care ne-am adus aminte dintr-o dată că n-ar fi rău să facem o plimbare la răsărit sau la apus, sau la amândouă. Da, asta e ultima chestie în 2025. Practic, expunerea la lumină naturală dimineața când te trezești, pornești procesele metabolice natural, practic reglezi acest circadian. Noi suntem oamenii cavernelor, am mai zis. Ne trezim când s-a luminat afară și când se întunecă, automat corpul vrea să meargă la somn. În lumea sau în partea modernă a noastră ne trezim și deja luăm telefonul în mână, ne culcăm, punem cu telefonul în mână. Atunci, expunerea asta la lumină naturală pornește procesele metabolice și hormonale sub cea mai sănătoasă formă în zi. Adică? Păi să zicem nivelul de cortizol. Când te trezești, nivelul de cortizol este cel mai sus. Coincidență sau nu, ai cortizolul sus când te trezești, deși tu nu ești nervos. Este una dintre... Păi da, dar îl folosești să pornești procesele. Exact. Adică este cortizolul necesar. Nu vorbim de un cortizol rău dintr-un stres care stă sus pe lungul zilei. Nu, noi vorbim de un rău necesar dimineața, pentru că așa pornește corpul. Și tocmai de aceea, dacă trebuie să ai grijă cum îți așezi gândurile din ce am citit dimineața, pentru că e foarte ușor să vină gândurile alea negative, că tu ai deja cortizolul sus, corpul dă drumul la cortizol ca să ai energie, nu-ți trebuie neapărat micul dejun până spre prânz, că ai deja energie din cortizol la care am împins, nu? Glicemia, în sus. Și dacă nu ești atent și nu faci ceva, te bine dispui, vezi ceva frumos, riști să te duci în gândurile alea negative dimineața. Eu recomand această pornire să fie progresivă. Poți să faci, cum am făcut eu toată vara, acești pași, mersul. Când faci pași? Păi aveam cam 8.200-8.400, doar pași. Deși corpul zice, hai mă, bag o la răsărit sau când? La dimineața, da, la răsărit în general îl fac. Merge și seara, ai și acolo niște beneficii, dar aș rămâne pe el dimineața ca să pornești funcțiile organismului progresiv. Cum era la dieselul ăla, sau nu mai știu, mașinile anterioare, dădeai o cheie așa și o așteptai pe care porneai. Ei, cheia asta sunt niște pași ce n-aș putea să zic că simți beneficiul în pașii aia, în momentul ăla. Dar pe de-a lungul zilei, controlul tău asupra organismului, și nu zic că te simți mai energic, că nu neapărat te simți mai energic, dar vorbesc de funcționalitatea liniară pe toată ziua, adică n-ai un up și un down la prânz și mai ai un up și un alt down seara și vine somnul și în loc să adormi leșini, ca așa se zice, când adormi deodată că ai băut un pahar de ceva și că împriește paharul ăla mie seara, dar de fapt corpul intră la somn că am adormit pe canapea. Păi ai leșinat pe canapea, este conceptul ăsta. Da. Păi da. Deci nu ai adormit pe canapea? Creierul percepe ca un leșin când adormi pe canapea, după un pahar de ceva. El nu-l percepe. Și atunci toate funcțiile care, în mod normal, melatonină, tot trebuie să fie într-un stadiu progresiv, el intră în modul de fight, a leșinat, s-a întâmplat ceva, s-a oprit deodată sistemul, nu a fost progresiv. Și totul în corp este harababură în timpul nopții, că trebuie să vedem ce s-a întâmplat. Este așa. Sunt și studii pe zona asta. Anyway, și ne trezim dimineața, mersul ăla pentru mine, pe stomacul gol, că nu mănânc decât beau un pahar de apă, nu mai zic că și pornește procesele de curățire, de autofagie. Că intru deja n-ai mâncat peste noapte, nu mănânci nici acolo, te mai miști un pic, golești... Și mă întorc și după mers mă expun la rece. Cryo exposure. Bine, acum nu sunt adeptul să intru că n-am acasă. Cold plunge? Da. Eu îl bat la cap pe Florin să pună cold plunge la OBC, poate că îl conving. Eu încerc așa, două chestii, să bag la OBC în 2026, un cold plunge și o saună. Dacă nu o pui acolo, mi-o pun eu acasă. Tu poți să o pui și acasă, dar la Optimize mai vedem. Expunerea asta la rece, așa. Expunerea asta, și a venit și prima gluma noastră. Astea-s glume din sală, n-aveți scăpare. Glume de autobază, îmi place să le zic. Suntem băieți,
Ăștia suntem. Expunerea la rece iarăși se duce în... Da, am mai discutat despre asta, această grăsime brună pe care o are corpul. Cum faci tu crio dimineața? Nu faci neapărat un crio, dar te expui la rece. Faci duș? Da, dușurile calde reci le fac. Auzi, dacă eu sunt mai lene și mă trezesc mai târziu, așa, și ies de sculț afară repede dimineață, înainte să plec de acasă. Cam 10 minute dacă te expui. Am încercat 10. Și? N-ajung 10 secunde? 10 minute mai... Păi da. Dar am încercat. Și să știi că a fost fain. Și partea asta de contact cu solul, tu ai grădina, care ești de sculț? Am ieșit un pic, de vreo 2-3 ori. Foarte fain senzația. Tot e o expunere la frică. Dar poți să faci și pe balcon. Da. Dacă ai un balcon, poți să o faci și acolo. Deschizi frumos, ieși afară, bună dimineața, soare, trezești cartierul, tragi aer în piept. Ce mișto sunt eșapamentele azi. Ei, aia este, de fapt, declanșarea acestei grăsimi brune, cum se zice, care efectiv folosește zahărul și acizii grași pe post de energie și dă un boost corect organismului dimineața. Iarăși vorbim de o autofagie. Dar mi-ai zis că tu ai vorbit foarte mult despre aportul de apă. Da. Și ăsta e unul dintre obiceiurile pe care le-am luat de la tine. Pot să vă confirm acum, după 3 ani, așa, că am ajuns în sfârșit, mi-a luat 3 ani să ajung la ritmul, la cantitățile de apă pe care le bea Florin. Când, într-adevăr, după ce depășești 3 litri de apă pe zi, abia atunci încep să bea apă ca lumea. Am avut anul ăsta o singură zi și mi-aduc aminte că n-am băut 3 litri și seara nu știam ce aveam ușoare dureri de cap. Imediat ce am băut apă, s-a rezolvat. Dar încerc eu să țin un pic așa de fir roșu, deci dormim cât putem de bine, nu mâncăm înainte de somn. Nu. Ne trezim, nu mâncăm după ce ne-am trezit, bem un pahar de apă. Ieșim un pic afară să ne vadă soarele dacă avem. Deci nu neapărat cât fac eu și 8.000 de pași. Nu, poți să ieși, dacă ieși 20 de minute maxim și faci niște pași sau pur și simplu stai și te expui la un pic de temperatură mai joasă dimineața, este excelent. Cum ar fi să ieși în pantaloni scurți iarna prin fața blocului 10 minute înainte să pleci de acasă? Iarna. Ar fi tare? Ar fi foarte tare, dar uite... Cum ar fi să vedem oameni care postează, uite, eu să le dau Eu aș vrea să văd mămici care își scot copiii un pic la răcorică. Fără păturică și fără hăinuțe și fără toate... Pentru că copiii au cea mai multă brown fat în corp. Și ei împreună cu timusul, cel care reglează această imunitate în corpul lor și îi ajută să crească, expunerea lor la temperaturi mai joase, acum nu o să scoți copilul să răcească, Doamne ferește, controlată, într-un stres optim, adică una este de-aia zicea când eram copii, ieși și fă-ți fălcile alea roșii, să te expui la frică, uite, a dormit bine, s-a simțit bine. Ei folosesc acest brown fat copiii pentru o dezvoltare optimă a sistemului imunitar. Okay. Automat și la noi îl declanșăm dimineața pentru a proteja sistemul imunitar. Da. De stres oxidativ, de tot ce înseamnă peste zi, care ne atacă tacit, puțin câte puțin, până ne duc la o epuizare la interior, tu poate la exterior zici că sunt strong, am luat un virus. Nu, ăla este o succesiune și poate virusul, dacă îl luai odihnit, n-avea același impact. Da. Și așa mai departe. Deci, eu propun așa că în decembrie facem o competiție, cine se uită, dar putem face și în ianuarie și februarie, când vreți voi. Dacă ieșiți dimineața, cât mai aproape de răsărit, dacă prindeți un pic de soare, sunteți norocoși, în pantaloni scurți și vă faceți o poză și ne tagați, eu vă dau repost. Să facem o comunitate. Facem de ieși. Comunitate a răsăriților. Uite, tu poți vii la 9 la sală pe timp de iarnă și o lăsăm pe Lorena cu cineva din când în când și facem o plimbare prin cartier. Dar n-ai un parculeț pe acolo, pe lângă? Avem. Mergem în parculețul ăla de acolo. Mergem în parculeț și facem o dată pe săptămână, dăm o tură de parc cu ei, dar ne întâlnim direct în Herăstrău, cum se zice, și dăm o tură de parc. Și poate facem și din când în când un scurt live, să vedem cine mai iese. Da. Am auzit că sunt o fel de comunități de genul ăsta și Radu Atanasiu, care am vorbit aici de gândire critică și el se întâlnește cu oameni la alergare, de fel de comunități de felul ăsta. Deocamdată... Excelente. Deocamdată noi vă încurajăm să faceți cel mai simplu lucru, dimineața ne desplecați de acasă. Firul. Deci? Dimineața, așadar, 10 minute, ieși afară. 15.
Ok, 15, dacă ai 20, bonus. Și mai bine. Dar fiind de iarnă, dacă reușești să stai destul de dezgolit, nu o să răcești, mamă. Nu în slip afară și să te expui deodată la minus, dar poți să ieși într-o bluză și un pantalon și să faci, iată, încă o zonă, poate faci o sesiune de respirație. Încă un punct pe care aș vrea să-l aducem în discuție în ceea ce înseamnă echilibru nostru în ceea ce privește homeostaza și hormesisul. Respirația. Am ajuns la faza asta la care în sfârșit îl citesc eu pe Wim Hof. Iată. Cu respirația. Dar mulți nici nu înțeleg ce se întâmplă. Ok, de ce să respir? Că ce anume mă calmează? Păi sunt diferențe. În primul rând avem respirația din timpul antrenamentului, unde, în general, pentru că ai nevoie de un oxigen sau prezența oxigenului și un respirat mai constant, un flux mai constant de oxigen, se respiră mult diafragmatic, adică aș spune așa, mai sacadat, mai repede. Cealaltă parte de respirația de care vorbesc eu este cea care tragi și practic se umflă abdomenul. Te duci până în pântic, umpli cu totul abdomenul. Acum, eu recomand în funcție de disponibilitatea corpului și a creierului de a nu intra, nu știu, în dureri dacă se oxigenează prea mult, prea repede, recomand să se respire pe nas. Păi am auzit chestia asta, mi-a zis Monica. Deci că promovezi crearea de oxid nitric. Da, la nivelul vaselor de sânge avem această funcție endotelială, endoteliul, care, în momentul când inspiri și expiri pe nas, secretă acest oxid nitric, care ajută la vasodilatarea arteriilor noastre, practic transportăm mai mulți nutrienți, dar și oxigen. Ne arăți un pic cum se face? Ai inspirat și îți umfli abdomenul. Și când expiri? Pe nas, tot pe nas. Știi ce am descoperit? Ai un ritm cam de... Se recomandă un 2-3 secunde de inspir, 4, 5, 6 de expir, să fie un pic mai lung. Am făcut experimentul ăsta pe bandă. Așa. Și pot să alerg și să respir așa. Adică credeam că este... Da, dar se recomandă la intensități mai scăzute, că alergatul pe bandă pe o perioadă prelungită, tu rămâi încă în efort aerob. Asta înseamnă o intensitate mai scăzută. Așa. Și se recomandă, dacă vrei o îmbunătățire a activității cardiovasculare din punct de vedere și al arterelor, să se respire pe nas pentru a îmbunătăți acest aspect. Acum nu să stai să te sufoci că nu ți ajunge destul oxigen. Dacă obosești, mai tragi și pe gură în timpul efortului. Am plecat într-un rabbit hole trip, ca să zic așa, cercetând un pic partea asta de respirație și aici ce am descoperit? Că actorul care l-a jucat pe Terminator, în Terminator original, era prea rapid. Omul era alergător în ăsta de track and field, cum se zice, de atletism. De atletism. Deci actorul care l-a jucat pe Terminator, omul era bine antrenat, alerga, s-a antrenat să alerge ca să semene cu un robot, s-a antrenat să respire doar pe nas și mai avea o chestie că a învățat să reîncarce fără să se uite la armă, ca să arate ca un robot. Și au povestit de la filmări că alerga prea repede și îl tot prindea pe Connor ăsta. Deci faza aia cu Terminatorul, când alergă repede, nu m-am uitat la film. Respira pe nas omul și era deci nu reușea să fugă suficient de repede de el personajul principal. Deci, vezi, poți să respiri pe nas și să-l omori, să fii Terminator. Depinde ce condiție fizică avea celălalt care fugea. Dar să urce pe motocicletă, n-a apucat să-i dea gaz. N-am văzut faza. Da, e celebră faza din Terminator. Uite, apropo de respirație, mai poți să te supui la un proces de hormesis prin inspiri, expiri și rămâi fără oxigen în corp. Ăla este supunerea la un stres controlat. Așa. Și, practic, crești capacitatea organismului în lipsa dioxidului de carbon, automat secreți acest oxid nitric, iar activitatea cardiovasculară primește un boost foarte mare, pentru că acest stres minim controlat este un stres productiv, un stres pozitiv. Crește foarte bine activitatea cardiovasculară, adică este un exercițiu extraordinar. Clar, de aia se zice că după meditație sunt mai echilibrat. Da, ai reușit să aduci oxigen optim la toate organele tale din corp, inclusiv la creier, care știm cu toții că privarea de oxigen este foarte grav.
Iar aportul de oxigen poate fi și un pic euforic și este inclusiv antidepresiv. Iar așa am mai citit o chestie interesantă, că atunci când ești foarte stresat, poți să faci chestia asta. De 2 ori. Double inhale. Exact. Da, iarăși este o metodă care practic eu o pun mai mult în zona în care te concentrezi pe altceva. Îți faci un stop de la gânduri, că trebuie să fii atent la asta. Da, dar din punct de vedere fiziologic, din câte am înțeles, deschide toate alveolele și atunci chiar ai mai mult oxigen și mai mult oxigen dintr-o dată e un pic euforic, îți schimbă starea. Eu sper să fie așa, nu am văzut încă. E ca la casino, mă. În casino tot timpul toate cazinourile e băgat oxigen, că e euforic. Ok. Da. Bine. Știam de double inhale, dar cu noul model de AI îmi doresc să le văd și în meta-analiză confirmate, pentru că apar zilnic, eu deja mă chinui să țin pasul cu tot ce apare, îmi place. Da. Unele le identifică, le făceam și înainte și zic, uite că sunt și confirmate, mă bucur că n-am făcut ceva rău și așa mai departe. Dar ține firul roșu, da? Da. Deci nu am mâncat înainte de culcare, m-am culcat, am făcut scor bun de somn, m-am trezit, am băut apă, am ieșit un pic, m-am mișcat, m-am expus un pic de rece. Înainte de culcare o să revenim după ce mai avem de făcut. Așa, am făcut un pic de mișcare. Da. Fac dușurile calde-reci, poate respirația imediat după mișcare, la final, dușurile cald-rece sau chiar expunerea la duș rece pentru 1-2 minute e ok, fără să-l mai faci cald. Și e bine să faci sport acum, în perioada asta, dacă ai timp, dacă poți? Dimineața? Da. Ideal ar fi dar aici cu sportul este și de ritmul circadian al fiecăruia. Tu poți să fii o persoană care ai maxim de energie dimineața sau poți să atingi boom-ul tău energetic la prânz sau în a doua parte a zilei. Nu se recomandă seara pe același principiu. Calitatea somnului este afectată mult. Dacă te antrenezi, dacă mergi la sală seara, n-ai cum să te odihnești bine. Păi n-ai cum, că tu încă rămâi cu niște funcții accelerate în corp. Chiar dacă pulsul tău a scăzut. Noi vorbim de refacerea organismului, care în timpul somnului este ideală, doar că tu trebuie să intri cu funcțiile hormonale într-un stadiu de relaxare. Tu dacă faci la 9 seara sport și la 10 jumate, 11 te pui în pat, e clar că ești într-un stadiu de excitabilitate a sistemului nervos un pic la alt nivel. Și atunci, prima parte a somnului, care este și cea mai importantă ca și odihnă, tu o ratezi. Pentru că n-ajungi în acel REM, deep sleep și așa mai departe. Acum poți să intri în productivitate să mai faci și niște bani. Mănânci. Trebuie să mănânci dimineața. Păi nu. Și abia după mâncat introducem cafeaua sau, în cazul meu, ceaiul negru. Am lăsat de cafea, știi asta, știe toată lumea. S-a lăsat de cafea. Da. Aici, la partea de cafea, trebuie să mai fac o confesiune. Te rog. Câte cafele ai avut astăzi? A doua și ultima. A doua și ultima. Pentru că săptămâna trecută ajunsesem din cauza ritmului, e perioada cea mai aglomerată din an la mine, la 5, și nu mă mai puteam odihni. Și nu că mă ține treaz, că de dormit dormeam, dar în timpul zilei încă dă energia mai repede. Așa că testată pe mine dacă vreți, mai mult, dacă bagi mai mult de 2, deja a 3, a 4, a 5, pentru o perioadă foarte scurtă, în care, da, poți, într-adevăr, să mai exciți un pic organismul, dar după aceea faci așa. Și cred că e similară cu ce am văzut inclusiv că, uite, spre exemplu, era la modă în Silicon Valley, într-o perioadă, cred că încă mai bagă băieții aia, ceva similar, modafinilul. Așa că știi de modafinil. E un nootropic din ăsta foarte, foarte strong și care îți accelerează partea cognitivă. Dai gata toate task-urile pe o lună în 3 zile. Problema care este că după o săptămână de modafinil cazi grav de tot. Și se schimbă și starea psihică, o grămadă de chestii, dar... Cum a fost și aia cu Brian Johnson, dar era rapamicina, care inițial 5 ani a luat el, nu? Brian Johnson. 5 ani, cam așa. Nu mai știu exact. Așa și, de fapt, când au apărut efectele adverse, care vedea că, de fapt, îl îmbătrânește și mai avea și mici situații la piele, apăreau efecte adverse, a renunțat la ea. Da. Aici vorbim despre tot felul de substanțe pe care le duci în corp. În cazul ăsta, v-am zis de nootropii de modafinil, dar există și nootropice mai light care pot fi luate. Citicolina este la modă în perioada asta, poate să mai vorbim altă dată despre ea, dar la partea asta de rapamicină, iarăși auzisem că sunt niște studii destul de promițătoare pe șoareci. Numai că la oameni se pare că... Da, șoarecul stă într-un mediu steril, într-un mediu ideal acolo. Omul se expune la atâția factori în jurul lui și nu prea poți
să zici că dacă a mers pe șoarec, ar trebui să meargă și pe om. Dacă îl duci pe om într-o zonă ideală, nu știu, în Neandertal sau în Antichitate, unde te nășteai și stăteai în pădure, poate ar fi funcționat. Eu nu cred că era ideală. Avem noi așa, o romanticizăm un pic perioada. Nu, dar eu mă refer la raportul dintre o planetă cu aer curat și una așa, o planetă fără stres. Bine, aveau și ei stres că trebuia să-și procure mâncarea. Eu cred că aveau niște dispute interne în trib acolo, că nu scăpau fără stres. Nu-ți garantez. Stăteai cu stresul că vine ori un animal sălbatic, ori se schimbă vremea, ori se termină mâncarea, ori te cerți cu nebunul ăla la altul. Sau poate n-avea destule inele la gât. Din nou, exact. Ai pus un inel. Ai văzut? Mi-a zis Dragoș Cărneș chestia asta, că stresul este constant la toate civilizațiile. Da. Și la noi este și mai mult. Și mai mult, eu cred. Da. Pentru că... Diferența e doar poluarea din mediu, dar noi o compensăm cu confortul și cu protecția față de mediu. Dar expunerea la atâta informație pe care o avem peste zi, mi se pare un stres enorm de mare pentru creierul nostru. Cât poate primi el într-o zi? Mult, dar... Adevărata problemă la expunerea la prea multe informații este că sunt oameni care abuzează de informația negativă. Ok. Sunt studii care arată, eu am făcut un astfel de studii. Și de acolo se duce în damage. De acolo se duce în damage. Pentru că tu nu ai o capacitate foarte avansată de a stoca informații, dar poți reacționa emoțional. De fapt, asta facem cu toți. Cum faci să-ți alegi informația bună? N-ai cum să-ți o alegi pentru că noi suntem preprogramați să fim atenți în primul rând la informațiile negative. Atunci tu reacționezi emoțional la informația negativă și o pui în corp. Să nu te mai uiți? Cei mai mulți oameni fac asta, nu se mai uită. În realitate însă trebuie să-ți faci o selecție. Da. Trebuie să rămâi în realitate. Am întâlnit om. Cred că ar fi bine să faci un material cum să-mi setez contul de YouTube, să am acces la informații bune, cum să setez contul de Instagram, că mă gândesc că și algoritmul. Acolo problema asta este că cei mai mulți oameni se bazează pe acel algoritm că își imaginează că e al lor. De fapt, algoritmul ăla trebuie să maximizeze timpul petrecut în platformă. Și tu ai altă treabă în viața asta decât să stai în platformă și atunci algoritmul ăla încearcă să te aducă din ce în ce mai greu, pentru că social media pierde oameni în momentul ăsta, atunci vor apăsa pe butoanele care încă mai merg. Și care merg. În detrimentul cui pierde oamenii? Pe cineva trebuie să-i ia. Bună întrebare. Ce apare? What's next? Asta era... Anyway. Eu cred că adevăratul elefant în încăpere este TikTok, care consumă foarte multă dopamină. Produce și consumă. Da. Dar ca să ajungi să-ți faci tu selecția, trebuie să recunoști un lucru foarte simplu, că nu ești mai puternic decât algoritmul. Asta da. Că este imposibil să te lupți cu natura umană, pentru că informația negativă te va stimula prima, pentru că trebuie să reacționezi ca să supraviețuiești la ea. Dacă nu reacționezi, există șansa, riscul să nu poți să-ți duci genele mai departe. Atunci, dacă știm că lumea nu mai este chiar atât de violentă și nesigură, va trebui să-ți creezi tu o selecție. Eu cred că vom ajunge înapoi la feed-urile RSS, adică să te abonezi la niște chestii și să te uiți doar la alea. Cred că e cea mai bună soluție aia. Eu cred că prima social media care să facă două chestii. 1. AI free, no slop. Adică, fără boți, fără conținut fals, fără nu știu ce. Trebuie să spun o chestie în premieră, o să dezvolt în Curiosity. Mie mi-au dispărut 70.000 de abonați pe Twitter, pe X. Am comentat public și am întrebat AI-ul lor de ce am atât de mulți urmăritori într-o țară care nu are atât de mulți oameni pe X. Mi-a spus că nu, că sunt reali, pe care au început să dispară. Deci, am vorbit cu Grok, prietenul meu, de la 730.000 am coborât la 660. Dar, revin, prima rețea socială, 1, care să facă curățenie cu slopul, adică boți, conținut fals, conținut generat cu AI, să fie doar oameni, pentru că noi nu venim pe social media pentru tehnologie, noi venim pe social media pentru oameni. Numărul 1. Numărul 2, să te lase să-ți alegi tipul de algoritm. De genul. Eu vreau să urmăresc acești 10 oameni și vreau să mi dai pe ei în ordine cronologică cu ce au postat ei. Atât de simplu. Sau... Și dacă vrei să faci research, te duci în feed-ul general. Exact. Și să pot să modific algoritmul, să-mi aleg eu algoritmul. N-ar mai câștiga firmele de marketing. Ba da, ar câștiga, pentru că poate să pune reclame și așa. Problema este că, într-un astfel de mod, ele se vor întoarce la un model utilitar. Și aici este miza.
companiile de social media sunt captive în această cursă cine are mai multă atenție de la utilizatori. De-aia TikTok a maximizat timpul petrecut în platformă, că încearcă să atragă publicitate. Spoiler alert, nu prea le iese. Pentru că cei mai mulți bani de publicitate nu sunt pe TikTok. Tot pe YouTube sunt, care YouTube are în continuare un algoritm un pic mai bun. Aduce oameni mai de calitate. Mult mai bun. Mult mai bun, da? Atunci, eu cred că dacă YouTube, spre exemplu, face chestia asta, că ei cred că sunt singurii care ar putea să facă lucrul ăsta mai repede, pentru că au o bază loială de utilizatori care vin și pentru informație, nu doar pentru divertisment, să mă lase să-mi ordonez cronologic sau pe baza intereselor, sau să mă duc apoi într-un tab de discovery, să descoper și alte chestii. Asta mi se pare viitorul. Să ai un App Store de algoritm pentru social media. A plecat creierul într-o creație. Închidem paranteza. Am zis că mi-a dispărut brain fog-ul după porcăria aia de pandemie. Am terminat cu brain fog, am făcut cred că de vreo 2 ori, dacă nu de 3 ori COVID. Acum mă simt mai odihnit, mai puternic, mai sănătos. Asta e baza. La mine în casă, amândouă au făcut gripă în ultima săptămână, n-am nimic. Da, dar nu te Sunt bucura. O forță. Nu te bucura, mai ai o săptămână la dispoziție. Mai am o săptămână, nu? Până să iei. Hai să revenim. Așa. Deci, după ce ai mâncat, ți-ai băut cafeaua sau ceaiul. Abia atunci poți să zici că organismul tău a pornit corect. Până acolo, asta nu înseamnă că dacă într-o zi ai o problemă, te-ai trezit și ai plecat, nu vei mai fi sănătos. Nu. Dar trebuie să ajungem și să ne facem niște rutine. Dar dacă luăm așa, calculăm, te-ai trezit, ai băut apă, ai făcut 20 de minute expunere, 5 minute respirație, ai mâncat dușul 10 minute, ai mai mâncat 10 minute 15, deci deja ai cam o oră pe care trebuie să o acorzi ție dimineața. Și dacă mai acorzi antrenamentului 30 de minute, este ceea ce contează, că de-aia se zice 30 de minute de mișcare pe zi. Acum mă întorc la ce zici tu la început, 40 plus. Antrenamentul la 40 plus arată de cele mai multe ori, un antrenament echilibrat, arată cu un 30 de minute de activare, adică pregătirea organismului pentru efort, un 20 de minute minim de dezactivare și corpul antrenamentului un 30 de minute efectiv. Deci ai în total vreo 80 de minute, dar după cum vezi, partea de intro și de outro care pregătesc și liniștesc organismul de efort este mai lungă decât body-ul antrenamentului. După 40 lucrurile cam așa stau. Dar pentru a avea un proces de hormeză corect și bun. La asta mă refer. Sunt oameni care se uită la toată discuția asta și zic, m-am uitat o oră la ăștia să-mi spună că trebuie să facă în fiecare dată toate chestiile astea. N-am timp. N-ai timp. Hai să le scurtăm. Și sunt oameni, spre exemplu, pe care îi vezi dimineața. Că îi vezi. Abia s-a trezit, a făcut ochi, a tras ceva pe el. Am văzut oameni la micul dejun cu băutură energizantă, direct. Adică oamenii au treabă. Îi văd și eu prin săli, că mă mai duc și mai fac plimbări prin săli și îi văd cu băutura energizantă. Este crimă pentru organism. La asta mă gândesc că sunt oameni care spun, n-am timp eu de toate chestiile astea, eu am treabă și pleacă din bloc start-uri direct cu o explozie cu chestia asta. Până la urmă, ei economisesc ora aia și jumătate într-un fel. Cine câștigă dintre cei doi pe termen... Pe termen lung, mediu și lung, câștigă cel care îi acordă mai mult timp corpului. Cum convingem oamenii de chestia asta? Pentru că la prima vedere, am treabă. Am de livrat la muncă. Ok, dar poți să te trezești 30 de minute mai devreme. Te poți trezi, pentru că te vei simți. Într-adevăr, prima săptămână o să ți se pare foarte complicat, foarte obositor. Dar după o săptămână, 2, îți garantez că poți să... Nu că poți, îți garantez că organismul îți cere acea zi să te trezești. Când o sari odată, zici, mamă, dar azi nu m-am trezit. De-aia mă simt așa. Efectiv, vezi beneficiile de după o săptămână, beneficiile în trezitul ăla cu 30 de minute mai devreme. Dacă le scurtezi și faci 15 minute de expunere, mănânci, dușuri și tot ce faci în ordinea pe care am zis-o mai devreme, în 40 de minute ai bifat asta. Și dacă te duci la antrenament, faci o încălzire mai scurtă, să nu zicem că n-ai timp, apropo de ce zici, faci 30 de minute de antrenament și seara îți introduci, apropo de somn, că am zis că ne întoarcem un pic și la partea de seară. Mănânci cu 3 ore înainte de a merge la somn și cu 2 ore faci niște serii
de stat alternat la bară. Undeva la 15-30 de secunde pe serie, 5-6 serii. Efectiv, în loc să fac după antrenament cooldown-ul ăla, îl fac prin alternatul ăsta la bară. Ai dimineața 30-40, seara încă 10-15 plus antrenamentul. Distribuite într-o zi, eu zic că nu ai de ce să zici că nu ai timp. Vrei să fii mai sănătos? Vrei să ai grijă de cap al familiei, între ghilimele? Vrei să ai grijă de familie? Mergi și la business? Vrei să stai și sănătos? Vrei să le faci pe toate? Eu cred că la un moment dat vei plăti dacă nu faci un echilibru între toate. Ok, dar cum? Adică încerc să fac chestia asta un pic mai ușor de înțeles pentru oameni care spun, băi, eu chiar n-am timp de lucrurile astea, trebuie neapărat să plătesc facturile, mă duc la muncă și trag acolo. Cum facem să justificăm timpul și costurile care vin din a aloca această oră și jumătate în fiecare zi pentru toate chestiile pe care mi le-ai zis? Nu trebuie să facem fiecare zi sport. Ok. O să ai 3 zile de mișcare și 2 zile de relaxare în care introduci, cum am zis, sauna, spre exemplu. O formă de detenționare, care odihna asta îți va aduce mai multe, să zic așa, mai multă acuratețe, mai multă creativitate, mai multă eficiență în ceea ce faci la muncă. Deci tu vrei să-mi spui că, de fapt, timpul ăla chiar se va simți în zi? Normal. Cum adică vreau să zic? Asta zic. Este mai mult ca sigur. E greu să... Încerc să-mi dau seama ce răspuns cauți. Eu nu caut un răspuns, eu încerc să mă conving și pe mine. Păi da, că multă vreme mi-a luat chestia asta. Adică tu deja faci astea și le-ai văzut. Mai am zile când alunec. Când zic, pot să mai sacrific o oră aici, încă o oră aici, pentru că am acest deadline. Întotdeauna vor apărea deadline-uri și nu vreau să fiu rigid, să zic, băi, chiar dacă ai deadline, nu. Sar ziua aia de antrenament și o faci în weekend. Noi avem 7 zile, noi nu avem 5, din care sunt 5 cu birou și 2 zile acasă. Da. Avem 7 zile. Din 7 zile eu ar trebui să-mi bifez 4 zile, a ajuns să mă enervez 3-4 zile de mișcare. A ajuns să mă enervez un pic ziua de duminică, pentru că mă culc mai târziu sâmbătă seara, mă trezesc mult mai târziu duminică dimineața, așa. După care o enervez toată ziua și după aceea mă mai ia somnul duminică seara. Eu trag linie și zic, din 7 zile, cum e și la saună. Toată lumea zice, 1-2 pe săptămână, eu recomand 4. Și a ieșit din nou prietenul nostru Brian Johnson cu un studiu pe chestia asta. 4 zile pe săptămână detoxifiază masiv organismul. Este cea mai sănătoasă formă de detoxifiere. A scos până și microplasticele din spermă. Da, și mai sunt studii care zic că elimină total acest punct, că 8 minute și ieși și mai intri o dată. Nu. Cât timp te simți confortabil în saună, poți să stai acolo, adică între 10 și 30 de minute. Acum depinde cum rezisti. 15-20 cred că e un sweet spot. Poți să stai, pentru că expunerea asta la căldură este clar că odată activează, pentru că îți crește pulsul, vei avea o circulație sanguină mai ridicată, un ritm cardiac mai ridicat, automat apare iarăși oxidul nitric, automat pentru vasele de sânge este nu un beneficiu, o binecuvântare și clar, pentru tot organismul ai o formă de deconectare și de regenerare excelentă la îndemâna oricui. Până și accidentele vasculare, problemele de inimă, că pe mine asta mă preocupa. Mă bag în saună, că îmi crește pulsul, îmi fac rău la inimă. Dimpotrivă, cei care fac saună regulat au mai puține probleme de inimă. Da, este demonstrat cu 30% mai mare rata de viață la cei care fac 4-5 zile de saună pe săptămână versus cei care fac una. Da, bine, sunt și acolo contraindicații celor care să nu faci saună. Fac saună acasă, gata, m-am hotărât. Da? Da, am hotărât și locul din grădină unde pun. Îmi fac o saună în aia mică cât un WC-ul. Serios! Am găsit niște producători din România care fac niște saune mici cât un WC-ul. În loc de WC-ul în curte, să ne facem cu toții saună în curte. Eu zic că și cu sauna tot ai un proces de autofagie excelent. Și după saună, am mai descoperit o chestie. Am mers la o saună în oraș și aveau o chestie de gheață lângă. E același proces care faci cu dușurile calde reci. Același proces și acolo. Nu credeam că nu-mi place. Adică la început... E bomba. Deci, foarte bine. Nu știi cât de mult o să-ți placă să dai cu gheață după ce ieși din saună.
Este o senzație extraordinară și practic și după procesul ăsta eu mai am energie vreo 3 ore în corp. Da, este ceva. Se activează acest heat exposure protein, așa se cheamă, se activează și tu ajungi, iarăși mă întorc la siritin și AMPK, aceste procese de curățire a reziduurilor din corp și e o explicație mai detaliată aia, dar se petrece procesul de curățire a organismului prin aceste expunerea corpului, faci saună și te simți mai revigorat. Mi-a plăcut foarte tare că am fost acum ceva timp, s-a renovat hotelul ăla fain de la Peștera, de Dâmbovița, și au făcut o saună foarte mișto. Așa. Cred că au și hamam, dacă nu greșesc, mie îmi place sauna uscată. Și au făcut lângără, au făcut snow room, cameră de zăpadă, la spa. Deci, probabil ieși și te dai cu viață zăpadă sau nu. Ninge de sus, au făcut așa frumos, cu luminițe, cu beculețe. Frumos, o ferie. Tare. Și vii și ei și cu zăpadă, nu cu bucățele de gheață, cu zăpadă. Băi, ce fain. Ai fost? Da. Super. Și de acolo, de la Snow Room, iarna când e chiar zăpadă, au făcut ușa afară pe terasă și poți să duci să faci pe terasa asta. De ce crezi că au apărut așa de multe opțiuni de deconectare și de revigorare? Exact pentru că studiile ne arată că, de fapt, expunerea la factorii de stres nu sunt pe termen lung soluția. Trebuie să ne întoarcem, vor să ne educe din nou să ne odihnim aceste informații. Să ne refacem, să ne revigorăm, cum se zice. Ok, dar cu toate astea avem nevoie de o combinație între forme de stimulare, de stres, da? Trebuie să stimulezi cumva organismul, dar și forme de recuperare, forme de odihnă și iarăși un pic de stres. Adică noi nu am fost concepuți de marele inginer de natură, de cine ne-a făcut pe noi, să fim cartofi pe canapea sau să stăm tot timpul în stres sau să stăm tot timpul în sală. Couch potato, cum se zice. Couch potato, da. Da. Asta e, de fapt, secretul după noile studii, ca noi să ne expunem cât mai mult la terapii de refacere organismului. Chiar vreau la Optimize, poate la anul, să fac acest departament strict 100% pentru refacerea organismului. Deocamdată cu terapiile manuale, alea de care zici tu, saună și așa, vedem în etapa de dezvoltare. Mai lași loc și pentru spauri. Cred că am nevoie de mai mult spațiu. Da. Cred că ai nevoie de un investitor strategic. Da. Da? Nu. Chiar ai? Nu m-am gândit, deci nu vorbim despre asta, nu știu. Dar mie mi se pare că tu ești o industrie a viitorului, serios acum. Este, într-adevăr, și simt creșterea. Din ce în ce mai mulți oameni. Dacă anul trecut mă confruntam cu o echipă de X, să zicem 10, și care erau la o capacitate de 60-70%, acum cu aia 10 sunt la 120. Este foarte mare cerința pe zona asta și cred că în următorii ani vom vedea foarte multe centre în direcția asta. Deocamdată am centrul ăsta optimizat de 7 ani. Eu nu am văzut încă un centru identic ca și concept. Nu există încă la noi. Tocmai de-aia eu te tot împing și insist pe ideile astea legate de longevitate, pentru că avem nevoie de alți oameni decât doctorii care să facă chestia asta. Ai nevoie de o combinație între zona medicală, zona de fitness. Da. Primul pas pe care l-am făcut în anii ăștia a fost să străpungem conceptul ăsta de conexiune în multidepartamentară, să zic așa, medic, terapeut, antrenor, nutriționist și așa mai departe. Chiar mâine am la Carol Davila un eveniment pe care îl susțin alături de alți 2 medici și arătăm complementaritatea între coloana vertebrală, imagistică și protocolul de recuperare. Cât de important este să ai în jurul tău o serie de specialiști pe nevoia ta, să nu mergi în 10 locuri și să te chinui tu ca și pacient să conectezi informațiile, dacă nu poți la tine pe laptop, să-i conectezi pe specialiști și să-ți ofere o concluzie pertinentă despre tine. Asta
Ăsta a fost, de fapt, cel mai mare challenge al acestui business. Să-i fac pe acești oameni să colaboreze nu la nivel declarativ. Că, de fapt, asta a fost problema. Ce treabă am eu să discut cu celălalt? Că eu am nișa mea, am linia mea, am avut și de astea medici care, nu, domnule, că eu nu lucrez cu așa, că, na, fiecare în treaba lui. Da. Pacientul să conecteze, că eu n-am timp. Ei, eu am reușit prin asta și prin nebunia mea, prin rapoartele constante pe care le facem, și acum lucrăm și la un raport de tip concluzie. Vrem să introducem AI-ul, și nu mă feresc de asta, vrem să introducem AI-ul ca formă de crearea unor concluzii, bineînțeles, pe care le verificăm la final, și totul a pornit și din faptul că și Carol Davila a introdus AI-ul în modul de lucru al studenților. Deci nu sunt eu, vai de mine, cum mai văd, păi folosește AI-ul. Nu fur nimic, ci mă folosesc pentru a îmbunătăți. Trebuie să-l folosim. Stabilit asta, este foarte multă informație. Da. Pot să dau un deep research acum. Exact. Un extended thinking, au apărut o grămadă de modele. Vine acum GPT 5.2, toate nebunile. Exact. Informația e acolo. E acolo și trebuie să știm să o folosim. Eu cred că ceea ce vorbeam înainte, cum îmi selectezi informația. Acum nu mai selectezi tu. Ea-ți vine pe tavă, tu trebuie să te asiguri că ea a respectat cerințele sau să pui cerințele potrivite tu. Cea mai mare problemă în orice industrie este, și eu cred că asta devine din momentul ăsta, din 2025 încolo, este signal to noise. Problema este că noise poate fi chiar informație reală, dar cât de multe din informația reală ți ție folositoare? Cum faci selecția? Selecția, ai nevoie de un dirijor care să orchestreze chestiile astea. Corect. Și eu de-aia am nevoie de unul ca tine. Pentru că, încă o dată, am toată informația, știu toate, pot să cercetez orice fel de supliment. Uite, îți mai dau un exemplu. Am găsit în sfârșit o soluție pentru cicatricele astea hipertrofice, era la vedere, trebuia doar să întreb. Trebuie efectiv să pui niște stripuri din astea siliconice. Există răspuns la orice. Da. Trebuie doar să-l cauți. În zilele noastre avem acces soluții aproape pentru orice. Trebuie doar să cauți, să selectezi și, cum în cazul nostru vorbeam mai devreme, să te asiguri că dacă te folosești de AI, este și corect. El poate da greș, încă mai dă greș. Am pus și eu odată intenționat un studiu pe 400 de persoane. I-am zis, uite, există studiul ăsta, 400 de persoane, așa. Și la final îmi dă răspunsul, da, nu știu ce, și îi zic, vezi că am greșit, sunt 4.000 de persoane, verifică, te rog. Și zice, da, ai dreptate. Deci, cumva, trebuie E lingușitor. Da. E sicofant. Da, și atunci, pentru mine, acum, din 2026, vreau să introduc, să-l utilizăm, să integrăm partea de concluzii. După ce colectăm volumul major de informații, rapoarte, ce facem noi de-a lungul unei perioade de timp, acest tool vrem să-l folosim astfel încât să ne ofere o concluzie pertinentă, de pe urma căruia noi să formulăm concluzia trimisă pacientului. Pentru că un terapeut versus un ortoped versus un neurochirurg versus un imagistic, ei nu pot să coreleze toate. Trebuie să ai oameni dedicați pentru asta. Asta am făcut și cred că ăsta stă în succesul Optimize, că omul vine, ok, ce am de făcut, asta este, se ocupă Optimize de ele, eu n-am decât să mă pun la treabă pe ce îmi cer ei. Nu trebuie să stau eu să cer, să dăm raportul ăla, unde e aia, stai așa că asta trebuie să o corelez cu aia. Și dacă noi, la Optimize, considerăm că apare vreo nevoie extra, cum sunt aceste teste nutrigenetice, am avut și eu un podcast la mine, o invitată pe microscopie în câmp întunecat, extrauri ce avem nevoie, noi colaborăm cu ele, iarăși tu ca și om nu trebuie să faci decât să te duci. Noi te programăm, noi prelevăm, noi tot. Nu trebuie să faci tu nimic mai mult decât îți spunem noi. Noi facem tot acest proces ca omul care vine și își dorește un serviciu ultra personalizat să nu-și bată cap. Și noi asta facem și voi continua pe aceeași linie să conectez cât mai multe domenii în direcția sănătății, pentru că am ajuns la o înțelegere superioară din punctul meu de vedere a nevoii unui om. Deja nu mai vorbim că am nevoie de sport și ăla reglează tot. Eu nici nu mai vorbesc că sunt de multe ori antrenor de fitness, eu zic că fac planuri de sănătate. Deja e altă direcție. Te ascult și mă gândesc la un lucru, că dacă vreau să îmi lungesc viața
Pot să exagerez și să zic că aproape să mi-o dublez față de bunicii mei? Depinde cât au trăit. Exact. Dar dacă speranța de viață era între 60 și 70 de ani acum 20 de ani, acum este undeva la 80, se duce spre 90, noi o să ne ducem spre peste 120. Nu cred că poți să ajung acolo cu un singur doctor. N-ai cum, pentru că ăsta e corpul uman, este o sumă de procese care sunt interconectate. Și noi nu putem să zicem, mă duc și îmi reglez asta. Vezi cazul osteopatiei. O fractură la 5 ani o tratezi la 40 de ani. Din punct de vedere fascie și așa mai departe. Adică deja vorbim de avansăm foarte mult și sunt foarte fericit că sunt contemporan și sunt într-o poziție în care pot face ceva. Cea mai mare împlinire este să văd că un om a venit și după o perioadă de timp îi simt mulțumirea nu prin faptul că stă, caută constant să mai facă ceva extra cu noi. Nu mai, uite Florin, aia, ce părere ai? Nu ți-ar părea interesant? Hai să te pun în conexiune, că uite, putem face și asta. Faptul că îmi propune mie un om care mi este pacient, mi se pare cea mai mare recompensă, că el a înțeles că este despre sănătate, nu despre fitness, și asta mi se pare cea mai clonezi. N-ai cum să faci, va trebui să te clonezi cumva. Adică știu că tu ții cursuri și cu antrenori. Da. Mai ai timp de ele? Mai faci? Mai am, dar acum am început doctoratul pe nutraceutice și în insuficiență cardiacă. Mi se pare wow ce se întâmplă. Mi se pare superbă etapa asta. Chiar sunt încântat de ea și vreau să-mi depun cât mai mult efort acolo. N-am vrut să dau spoiler, dar deci, lucrezi la doctorat, dar mai ai timp și de cursuri? Da. Dar cursurile, eu cred că tu formezi în fiecare an antrenori. Da, dar cursurile pentru mine sunt o etapă care mă pregătește de a ajunge, îmi doresc foarte mult să ajung în un cadru universitar. Pentru că eu cred că acolo pot să-mi aduc în continuare aportul mai mare. Iar cursurile pe care le fac la școala privată, la care activez, sunt o etapă de a înțelege foarte bine tot ce se întâmplă, de a rămâne conectat. Și cel mai mult personal, conexiunea cu educație. De câte ori mă duc la aceste cursuri, întotdeauna primesc întrebări care mă provoacă să citesc, să recitesc, să găsesc informații noi, conexiunea cu educația. Asta care de-a lungul timpului, de multe ori putem să o pierdem, zice, ok, ce mai îmi trebuie? Sunt pe roate, nu mai am nevoie. Dar nu, educația mi se pare că este un must pe toată durata vieții, plus beneficiile faptului cerebrale, neuronale, prevenirea Alzheimerului și așa mai departe, că ești în continuu studiu, conexiunile neuronale sunt la un alt nivel, îl ții și pe el antrenat. Nu doar stăm pe scroll și că apăreau acești zombie al scrollului. Da. Are reclamă mișto Lego acum cu zombii pe stradă care... Da, nu știu dacă e mișto, dar am văzut-o și am fost foarte surprins, zic, ce se întâmplă. Te pune pe gânduri. Te pune. Dar nu știu dacă a fost cea mai bună. Au atras atenția, fără doar și poate, dar da, este o reclamă reală, adică văd și eu pe stradă, la un moment dat am rămas fără permis, anul ăsta, și cu metrou, taca-taca-paca, chiar am vrut să comunic pe zona asta, în metrou, bineînțeles, toți cu capul în jos pe telefoane, inclusiv și eu la un moment dat, după 2 săptămâni, nu mă mai uitam în jurul meu, încât m-am rătăcit în metrou din București, a râs Salina de mine s-a stricat. În fine, în loc să ajung în 25 de minute, am ajuns în 90, că m-am întors la punctul unde am plecat, în fine, m-am rătăcit, a fost o distracție, și am ieșit și am continuat cu telefonul, apropo de zombie. La un moment dat, un om care venea din sens opus a țipat, să mă sperie. M-am ridicat, m-am uitat la el și el îmi zice, dacă îți furam telefonul. Așa, cu nonșalanță. Era un șmecheraș de ăsta. Nu mi-a plăcut că mi-a zis, s-a adresat, am tăcut din gură, am mers mai departe, de-a mi-a rămas în minte. Mamă, cât de zombi sunt, conectat la telefon, deci am mers numai cu capul în jos. Și atunci, revenind la informația că sunt conectat la educație, încerc cât de mult, când stau pe telefon și recunosc că am această tendință, stau conectat la educație și la tot ce apare nou. Și de asta și astăzi vreau să vorbesc despre importanța acestui proces de refacere pentru organism, pentru că noi consumăm și nu ajungem să și reîncărcăm aceste baterii.
Insist, e nevoie de mai mulți ca tine pentru că intrăm într-o lume în care tot mai mulți oameni vor avea nevoie de așa ceva și o să-și poată permite, că ne-a zis nouă băiatul ăla foarte deștept Elon Musk că munca va fi opțională. Adică nu va mai fi nevoie de bani sau ce? Nu, probabil vrea să ne spună că nu o să mai fie nevoie de oameni. De salariați, de bani. Exact. Înțelegi? Da. Eu cred că, și sunt fericit și mulțumesc lui Dumnezeu că am această activitate care mă ține conectat, e pasiune, e plăcere și de acum pentru mine a devenit un de ăsta care gold deeper, caut din ce în ce mai mult. Este deja o dependență. Fiecare caz nou care vine, mă vezi așa ca un Gollum de la ha-ha-ha. Și ai avut niște cazuri anul ăsta. Da, anul ăsta au fost niște cazuri interesante, dar tot datorită faptului că am reușit să conectez mai multe domenii. Fantastic. Că fără ele, fără medici, fără alți specialiști, nu aș fi reușit să aduc o înțelegere mai avansată în ceea ce privește nevoia acelui om, pacient, client, cum vrem să-i spunem. Mi se pare extraordinar că am oportunitatea să fac lucrul ăsta și nu pot să mulțumesc decât foarte multe echipe, că fără ei... Am văzut oameni care au venit cu situații medicale, care abia mergeau și care au început să facă... Am și prezentat la eveniment în vară persoana care a venit cu o fractură la nivelul șoldului și după 3 luni făceam genoflexiuni cu kettlebell în sală de 30 de kg, vorbesc de o fată, dar cei mai important din tot procesul ei, aș vrea să scot în evidență iarăși factorul mental. Da. Deci ăla este cel mai mare dușman al unui progres. Factorul mental. Dacă nu știm să acceptăm. Și a fost o situație într-o zi, s-a dat jos din pat, nu mai avea dureri în procesul ei de recuperare. Și a zis, hai să dansez puțin. A sunat și a zis, nu mai pot să merg. Iarăși, la 10 minute distanță. Păi ce ai făcut? Păi am început să dansez. Dar ce ți-a recomandat de la noi? Să nu dansezi indiferent că îți dispare durerea, pentru că nu-i terminat procesul. Deci iarăși revenise emoția ei aia negativă la suprafață, că nu mai am încredere în corp, că nu știu ce. E o problemă și de abordare. Noi trebuie să ascultăm de protocol și la final, cu siguranță își face încrederea simțită prezența iarăși. Vine. Da. Trebuie să vorbești corpului pozitiv tot timpul. Eu cred în asta. De tu nu ești antrenor, stăteam și mă gândeam că căutam un cuvânt nou. Facilitator. Coach. Da, asta coach, tot antrenorie. Dar hai să zicem, tot facilitator. Eu cred că la bază tot antrenor rămâi. Un antrenor care să te ajute să trăiești mai sănătos, mai bine, mai lung. Da, nu știu, sunt Florin Cușbă. Îmi place ceea ce... Aceea să faci un substantiv din Cușbă. Nu, dar îmi place ceea ce... Să se facă mai multe Cușbă să ajungă la toată lumea. Păi nu, să vină toată lumea acolo, că eu am echipa, nu face Cușbă, face echipa. Bine. Am vorbit de ormeză, da? Da. Deci am vorbit de saună, deci expunerea căldură la frig, 4 ore pe săptămână, scos toxine, foarte sănătos și inclusiv pentru inimă. Am vorbit și de respirație. Am vorbit și de dușuri calde reci. Am vorbit și de mersul dimineață. Hai să vorbim puțin de seara. Hai. Asta am mai Peste zis. zi te duci să produci ceva. Trebuie să faci treabă, asta este. Dacă poți să iei pauze din când în când pentru a face 5 minute de respirație, ajută foarte mult. Ai zis și tu asta că mai ales partea asta de BDNF, ce generează conexiuni neuronale la un alt nivel în momentul când avem o sesiune de respirație, iarăși e bine. Eu simt imediat în orice încăpere mă duc dacă nu e oxigen. Ai văzut că și la sală zic, mai deschide geamul. Aia e altă discuție. Eu sunt senzorul de CO2. Așa. Și seara am zis că vreau să fac și acolo o rutină recomandată. Cred că am mai recomandat-o și în postările mele. În primul rând, dacă ai cu o oră înainte de somn, aș împărți-o în 3 nivele. Primele 20 de minute pregătește toate task-urile pentru următoarea zi, nu știu, geanta, întâlnirile le-ai pus și ai închis. Următoarele 20 de minute un duș cald ca să generezi o ușoară senzație de relaxare și să începi procesul de secreție al melatoninei, care ne duce și ne dă senzația de odihnă. Automat, dacă instalăm senzația de odihnă, și prima parte a somnului începe să fie cel de calitate. Și în ultimele 20 de minute încearcă să renunți de tot la gadget. Dacă totuși ai gadget, pune și tu lumina aia caldă ca să nu inhibi secrețiile de hormoni care dau calitate odihnei tale.
Nu știu, stai de vorbă cu cineva drag acolo, vezi un meci de fotbal, enervează, te glumesc. Asta e complicat ultima oară. Pentru că sunt câteva studii totuși care se bat cap în cap. Deci vreau să mai provoc un pic. Hai să vedem. Deci îți dau dreptate cu partea de pregătire, îți dă multă claritate pentru că subconștientul va lucra peste noapte și îți pregătește Le așează și le-a eliminat. Nu doar că le elimini. Tu deja subconștientul tău îți pregătește ziua următoare de azi dacă ți-ai pus ce am de făcut mâine. Țaca-paca, toate ele, da. Câteva minute doar. Care e planul pentru mâine? Asta. Mie de foarte multe ori, pe mine mă ajută chestia asta înainte de interviurile astea, mă gândesc un pic, îmi fac un pic de research, dar nu stau foarte mult timp în pregătire. Cum tu lucrezi pe 5 informații, toată noaptea se întâmplă acolo lucru. Exact. Da. Se așează, se conectează. Dușul cald. Da. Mai există o șmecherie și acum, din nou, s-ar putea să nu-ți convine ce o să zic. Hai să vedem. Există niște oameni care spun printre psihologi că s-ar putea totuși dacă scrollezi pe telefon chestii inofensive, așa, care să nu te suprastimuleze, să te ajute să-ți coboare anxietatea ca să poți să adormi. Pentru că sunt foarte mulți oameni care suferă de anxietate și au nevoie să o coboare cumva. Unii, da, pot să-și pună niște sunete, poți să spui... Asta e, cu sunetele, da, sunt de acord. Unii, da. Dar nu toată lumea este dispusă. Uite, am încercat în ultima perioadă brown noise. Știți că există pe Spotify playlist-uri de brown noise, white noise, green noise. Astea sunt pe unde? Nu, sunt pe tipuri de sunet. Spre exemplu, green noise este sunet din natură. Poate să fie vânt, poate să fie râu, poate să fie valuri. În funcție de ce ți se potrivește. Da, sunt și asta. Acum nu toată lumea, dacă dormi cu cineva în pat, dacă celălalt îi place apa și ție muntele, tu auzi. Căști în somn? Ia să auzim. Nu, înainte de culcare, mare atenție, fiți atenți, nu o să vă vine să credeți, avem doape de urechi pe gp.ro. Am niște căști over-ear pe care poți să le folosești, pe care nu trebuie să le bagi neapărat în ureche. Și dacă adormi cu căștile la urechi? Așa și? Pe termen... Nu cred că te afectează. Păi nici eu nu cred, pentru că și eu am sunete noapte în somn. Ia auzi. Mi se potrivește. Asta e personalizarea. Eu mă știu pe cineva care nu poate să adormă decât cu televizorul pornit. Este din nou o problemă de anxietate. Da, dar ăla e foarte mare, multă lumină. E multă lumină, dar are nevoie să audă ceva, să simtă o prezență. Este o problemă de anxietate, de... Și eu. De-aia pun sunetele respective. Dacă nu le mai aud, mă trezesc. Dar am mai descoperit o chestie apropo de sunetele astea. Deci, unii oameni au nevoie să... Eu scrollez, nu stau pe social media, deloc, mi-am scos social media și nu am făcut-o cu reavoință. Am descoperit pur și simplu că mă ține și la un moment dat subconștientul meu a zis: vezi că pierzi controlul, că băieții ăștia sunt mai șmecheri ca tine, tu n-ai cum să te bați cu ei. Nu ai cum să bați niște zeci de mii de specialiști în adicție care lucrează la aceste platforme, da? Bun. Atunci scrollez pe niște magazine de produse, de shopping, mai fac un pic. Mi se pare mie că fac research, mi se pare că fac fake shopping. Chiar pun niște produse în coș, dar nu termin niciodată comanda. Serios, eu asta fac. Și a doua zi te sună. Aveți în coș asta. Mai primesc e-mail-ul de genul ăsta. Vezi că ai uitat în coș nu știu ce. Am și uitat. Nu stau să fac shopping de adevăratele, dar sunt situații când descoper o chestie care a fost Black Friday recent afară în străinătate, mi-am cumpărat niște lucruri. Mai îmi cumpăr unele lucruri, dar de cele mai multe ori nu cumpăr și efectiv este o activitate relaxantă pentru mine, care nu mă suprastimulează, nu este o breaking news, nu este o chestie gravă, pentru că mă întorc la ce ziceam mai devreme. Eu mi-am antrenat creierul și știu că atunci când văd un astfel de stimul, este cineva în spate care spune: uite, pericolul ăla, ascultă-mă pe mine că îți dau eu o soluție. Atunci eu mi-am creat mecanismul ăsta. Dar sunt oameni care poate nu au chestia asta. Și pentru lucru, brown noise. Deci mi-am pus căștile, mi-am pus căști scumpe, de alea bune de la meze, am pus brown noise de pe Spotify. Știi cum lucrezi? Blană. Păi, dacă asta, iarăși ne întoarcem la omul zilelor noastre. Dacă asta te face pe tine să devii mai odihnit, mai performant, mai rapid, mai agil, mai ce vrei tu, înseamnă că ți-ai găsit anumite puncte. Am făcut vibe coding cu brown noise în urechi. Deci faceți proba asta. Uite, testați ce vă zic, da? Că nu abereți. Încercați jumătate de o oră. La început o să se pară ciudat. După primele 10 de secunde nu-l mai auzi. Tu nu mai auzi sunetul ăla. De fapt, ce face sunetul ăla? Dacă este gălăgie, nu vrei gălăgie, că te deranjează. Da. Dacă e prea multă liniște, e la fel de rău. Atunci tu ai nevoie de o sursă de sunet. Brown noise ce face? Simulează cumva sunetele din natură. Dar le combină cumva. Dacă amesteci vânt cu ploaie, cu râu, cu toate chestiile astea, obții brown noise. Înseamnă că ți-a găsit
calea neuronală prin care pe tine te poate ține conectat la un task mai mult. Sau te deconectează seara. Sau în te deconectează de la mediu, fără să te deconecteze de la natură, cumva. Nu știu dacă e logic ce zic. Înțeleg. Revin. Cred că totul stă în personalizare și tu l-ai descoperit după ce ai încercat mai multe, poate. Nu recomand noise cancelling. Mare atenție. Sunt oameni care, din nou, iarăși o chestie nouă din 2025, sunt oameni care au spus că încă din pandemie au început să folosească noise cancelling pe căști, că voiau să fie mai multă liniște că la birou era gălăgie. Au continuat să facă chestia asta acasă, că s-au obișnuit. Și-au slăbit nu acuitatea auditivă, numai o percepție corectă a cuvintelor. Deci, sunt persoane care au spus, au dus la psiholog sau la audiolog, zice, eram în aeroport, auzeam pe cineva că vorbește în boxele alea, nu înțelegeam ce zice. Dacă vi se pare că sunetele din jurul vostru sunt cumva greu de înțeles, s-ar putea să fie din cauza că stați prea mult cu noise cancelling. De-aia nu folosiți noise cancelling decât în timpul zborului, dacă sunt zboruri mai lungi de jumătate de oră, habar n-am, sau medii foarte zgomotoase. Și mai este o chestie apropo de asta cu căștile, că ți-am zis că am și-o pregătit. Există această chestie pe iOS. Ai o setare unde poți să-ți setezi limita de zgomot, limita de sunet în partea de sus. Este o specificație ISO pentru căști care îți limitează nivelul maxim de decibel pe care îi vei primi în ureche la limita sănătoasă. Pentru că există tentația să-ți place melodia sau zgomotul înjurător, vrei să dai mai tare și o să dai mai tare și tu crezi că te obișnuiești acolo, de fapt îți faci un rău irreversibil. Da, este o altă formă tot pentru a te deconecta sau conecta. Mie mi se pare trăim vremuri de personalizare și fiecare om are soluții, trebuie doar să le caute. Dar tu spui căștile când mergi la sală? Nu mai pui căștile alea? Nu mai. De ce? Le-am pierdut odată. Nu cred. Le-am văzut într-un sertar pe acolo, le aveai rătăcite. Ai pierdut cadou de la mine. Am cutia. Era cutia, nu era găsit. Dacă te încălzești cu ceva. Nici acasă nu le am, chiar le-am căutat săptămâna trecută. Zic, unde-i căștile? Nu le mai găsesc, în fine. Și mi-am dat seama că pot să mă antrenez fără căști. Singura problemă este când mă duc să mă antrenez, trebuie să mă duc în afara centrului și să găsesc un loc unde nu interacționez cu nimeni, că îmi strică antrenamentul, că am nevoie de starea potrivită, de timpul pe care îl măsor și așa mai departe. Dar cu căștile, că de acolo am plecat, nu mai stau cu căștile în urechi la antrenament. Nu mai am nevoie de motivație externă, muzică și alți factori, nu. Știu că trebuie să fac antrenamentul și punct. Ok. Este pentru mine, mă simt bine, intensitatea o știu ca la carte, am ajuns la punctul unde e rutină sau, cum zic așa, rugăciunea zilei. Nu, trebuie să-mi fac mișcarea. Okay. Am zile în care, apropo de antrenament, să nu se confunde, am zile în care antrenamentul meu are mișcare mai grea și zile în care antrenamentul meu este doar stretching. Tot antrenament se cheamă. Zile în care merg, tot antrenament se cheamă, dar este zi de mers. Pentru că tu când zici antrenament, sau eu când zic antrenament, nu mă refer la sesiune. Mă refer la tot planul de antrenament, tot planul de sănătate. Și am inclus în planul meu de sănătate zile de saună, 100%, fără discuții, zile de mișcare, zile de stretching. În principiu, cele de weekend sunt pentru reset, adică fac total altceva decât în cursul săptămânii la antrenament. Fac un hit, fac un smuls, un aruncat, ca și greutăți, ca și mingi, orice mișcare nouă care mă provoacă să mă scoată din rutina săptămânii. Și reușesc. Foarte tare. Da. Deci la căști există un pendul până la urmă care înclină înapoi. Serios. Adică ne-am dus foarte mult către zona asta, vrem să ascultăm muzică, să fim tot timpul stimulați cumva. Da. Dar și eu simt de multe ori că n-am nevoie nici măcar de muzică. Ascult mai multe podcasturi, audiobook-uri și când lucrez, nici măcar muzica nu mai este un fundal bun, de-aia m-am dus în brown noise. Dar am și momente în care pur și simplu m-am trezit cu căștile pe urechi, am niște căști deschise, foarte faine, în care mai trece zgomot din exterior, dar nu ascult nimic. Serios! Voi nu pățiți? Tu nu pățești, eu Vlad? Căști. Nu prea. Bine, înseamnă că sunt doar eu. Bun.
Deci am vorbit și de partea de auz, Așa, ce ne-a mai rămas? nu a mai rămas mai nimic. Partea de longevitate, produsul meu și cred că despre periodizare. Au mai părut niște studii de-astea foarte interesante acum la execuția exercițiului, dar asta ține de eficiența antrenamentului, nu de longevitate, dar are legătură, cum să zic eu, traseistică. Adică, dacă faci exercițiu full range of motion, adică toată mișcarea, nu scurte, nu furate, nu nimic, practic ai un stimul mecanic mai mare, pentru că la alungirea totală alungești și fascia. Și automat... În 2020 am auzit mai mult despre fascia asta. Da. Și automat stimulul asupra creierului și asupra mușchiului este mai mare, automat mai eficient antrenamentul, masă musculară mai stimulată, longevitate în ceea ce privește organul nostru al longevității, masa musculară, mușchi. Hai să punem câteva minute la chestia asta. Uite, o chestie care mi-a plăcut, iarăși că a apărut în sală chestia aia. Stretching-ul. Pentru a doua inimă, gamba. Stretchboard. Mai nou, între reprizele între serii, mor pe ea și la prima îmi simt gambele ca piatra, la a doua se extind, la a treia zici că sunt din cauciuc elastic. Da, este extraordinar, că e vorba și de gambă, dar și de fascie, pe tot lanțul posterior, de la călcâi până la fesier. Ai văzut că trebuie să stai și drept în unele situații. Da, este excelent. Tot ce înseamnă terapii care pot alungi mușchiul, care pot implica și relaxarea fasciei, vorbim de niște beneficii. Am auzit de chestia asta. Eu credeam că e doar gamba acolo, dar după aia am înțeles că e vorba implicată și această fascie. Da. Pentru cei care sunt curioși, căutați cu stretchboard. Am găsit pe net de pe la 100 la 300 de lei, costă o chestie de genul ăla și o poți folosi când nu o folosești pentru stretching, poți să-ți rezemi picioarele pus sub birou. La birou, da. E foarte mișto pentru pus la birou. Cred că o să cumpăr și eu pentru fete. Dar când am descoperit că, stai puțin, nu mi-a dat drumul doar la glezne, nu mi-a dat drumul doar la picioare, am simțit-o inclusiv pe spate. De fapt, ce se întâmplă de acolo, de jos, de la picior până la cap? Ce se întâmplă? Tu ești invers mișcării care ești obișnuit. Noi avem 4 funcții la nivelul muscular. Ai contractibilitate, care înseamnă că mușchiul se scurtează, nu se contractă. Atenție, se scurtează. Deci eu dacă îl scurtez acum, eu nu sunt contractat, el e moale. Contracția e altceva. Ai contractibilitate, proprietatea de a se scurta, ai elasticitate, ce înseamnă că dacă întind un elastic, vine înapoi. Dacă îl scurtez, vine înapoi. Practic, revine mușchiul la normal. Ai inervare, adică e excitabilitatea, acolo apare contracția și ai una și cea mai puțin folosită, extensibilitatea, alungirea mușchiului. Toate cele 4 funcții ale mușchiului, dacă una din ele este privată în viața de zi cu zi, apropo de ce te-ai simțit tu bine, pentru că în mod normal tu ai folosit cu precădere scurtarea, inervarea și revenirea la normal, elasticitatea, dar extensibilitatea n-ai folosit-o. Automat, că organismul știind că are funcția aia mușchiul, automat s-a simțit bine, s-a simțit extraordinar, ți-a dat o senzație de relaxare, de detensionare, de un nou mesaj care ți-a completat nevoile tale. Deci, tu n-ai... E tot o formă de stretching de care avem mare nevoie. Este alungirea mușchiului, doar că este funcție de bază a oricărui mușchi. Elasticitate, contractibilitate, inervare și extensibilitatea, cel mai puțin folosită. Nu știu câți oameni reușesc să meargă la o sesiune de stretching global, întreg, că de-aia avem și în pachetele noastre partea de stretching și majoritatea din pacienți au fitness combinat cu stretching, fitness cu terapie manuală, pentru că au văzut beneficiile în ceea ce înseamnă funcționalitate. Pentru că dacă tu nu mai ai tensiune musculară, care ea de unde vine? Din cauza că îl scurtăm mai mult decât îl alungim. E valabil la culturiști mai ales, nu? Care nu se pot mișca, că sunt țepenici. Ei au rămas în contractibilitate și excitabilitate crescută mușchiul lor și automat n-au făcut partea de stretching. Sunt și culturiști care îți fac șpagatul pe scenă. L-am văzut în America, foarte șmecher tipul ăla. Deci, indiferent că tu ai mușchi mari, nu înseamnă că dacă am mușchi mari sunt mai rigid. Nu, orice mușchi poate să aibă toate funcțiile dacă îl pregătești în direcția aia. Dacă îi acorzi interes. Și atunci,
privând organismul 40 de ani, 44 de ani, de extensibilitate, de stretching, normal că el a identificat imediat că o are. Imediat ți-a dat starea de bine, imediat ți-a eliberat niște căi, plus că se știe că gamba este a doua inimă, circulație sanguină mai bună către inimă și așa mai departe. Deci tu ai bifat acolo odată funcția mușchiului, 2, beneficii cardiovasculare și plus fascia, care și ea, de-a lungul timpului, se tensionează, că ea rămâne conform formei mușchiului. Tu trebuie să o manipulezi, să o duci în stretching, să mergi la osteopat și așa mai departe. Sunt atâtea și atâtea beneficii pe care stretching-ul ți le aduce, indiferent că te-ai urcat doar pe... Imaginează dacă faci un stretching total, că ai fost la Vlad și te-a împachetat. După ce am fost la Vlad la stretch, mă duc cam rar, din păcate, că nu mi-am făcut destul timp. Era să zic că n-am timp. Dar la început erai super încântat, după care nu știu ce s-a întâmplat. N-am avut timp. Da, așa, că te chema la prânz. Timp. Da, exact. Așa. Dar a fost pentru prima dată în viața mea când am reușit aproape să-mi ating cu vârful degetele la picioare. Iar eu îți vedeam încântarea. Eu asta urmăresc la tine de multe ori, să văd un pic de bucurie. Excitementul, da, pentru că nu doar noul, dar tu vedeai beneficiul neapărat că te aplicai tu, mai era un raport al tău, dar cum te simți? Eu după o terapie de tip stretching, corpul meu, în general, în seara respectivă este praf, mi-e rău. Ție nu-ți place cu asta cu atinsul? Nu prea îmi place să fiu atins. Dar ți-a plăcut la cupping? Vlad face și cupping. Da, foarte mișto cupping-ul. După ce s-a rugat de mine atâta timp. Dar a doua zi, că de asta zic, seara nu mă simt bine. Țin minte că eram fără permis când mi-a făcut terapia Vlad și a rămas cu traumă. M-am dus la metrou și în loc să ajung pe scaun, m-am așezat jos într-un colț al metroului, că acolo am simțit, nu mai puteam. Am ajuns acasă, o senzație de rău la tot ce înseamnă stomac, a stat și pe zona stomacului, m-a întins, mi-a făcut acolo toate terapiile manuale. A doua zi m-am trezit super odihnit. Am zis, nu se poate. Eu am o teorie aici și vreau să o discut cu tine. Am început să mă uit un pic mai cu atenție la fascie și la stretch și după ce l-am citit pe Goggins, care explică ultra sportiv, un om care a dus sportul la extrem, peste Everest, da, din punct de vedere performanță. Da. Și care, ultimul capitol din carte, ce vorbește? Despre stretching, că a descoperit că avea mușchii ca piatră deja, era oțel, nu se mai putea desface. Și a început să facă foarte mult stretching pentru că asta ajunsese să-i afecteze inclusiv sistemul cardiovascular și alte lucruri. Da. Senzația asta de bine care vine după sport, după genoflexiuni, după stretching, după toate mișcările astea, cât de mare impact nu neapărat asupra mușchilor, ci asupra hormonilor. Că aici o chestie pe care n-am auzit-o până acum mai devreme, că gambele ar fi a doua inimă. Da. Cât de mare impact e asupra hormonilor, care până la urmă, hormonii ce sunt? Felul în care subconștientul nostru vorbește cu conștientul prin emoții. Așa. Încerc să-mi dau seama unde vrei să ajungi cu asta. Oare tot sistemul ăsta muscular, pe care noi îl considerăm doar că e bun acolo ca să te țină în picioare, să nu cazi, să te miști, de fapt eu cred că ăla pompează de fapt hormonii. Da, noi avem odată musculatura striată și avem și musculatura netedă, care ajută organele să funcționeze. Și automat și toate secrețiile acestea endocrine, hormonale, ele sunt fiecare, zic așa, interconectate cu funcționarea organelor, normal că au legătură și cu mușchii. Acum, dacă tu ai o informație pe care vrei să mi-o zici și eu nu-mi dau seama de direcție, zi-mi, că nu-mi dau seama. Încerc să leg în timp real, în timp ce vorbesc cu tine, o chestie o discuție pe care am avut-o cu Dragoș Cărneci. Ok. Care spune că noi suntem emoțiile noastre. Da. Și că emoțiile sunt mișcare. Și că nu te poți mișca fără emoții, iar emoțiile sunt generate de hormoni. Da. Da? Iar noi suntem emoțiile noastre, deci suntem hormoni. Păi da, suntem hormonali. Cum circulă hormonii prin corp? Prin musculatură, vrei zici? Eu am o teorie, la cât înțeleg eu un pic de medicină. Putem să vorbim cu un endocrinolog. E o informație nouă și pentru mine, trebuie să o studiez, dar vreau să o înțeleg. Că eu, în timp ce îmi vorbești, eu vreau să conectez.
Uite, spre exemplu, la un moment dat m-a pasionat chestia asta și încercam să înțeleg de ce reacționează oamenii la foc, când tragi cu pistolul. Așa. Că există un timp de răspuns foarte rapid sau de ce se instalează atât de repede, de ce te încordezi atât de repede când se întâmplă o situație stresantă, o chestie șocantă. Nu poate să fie prin sânge. Pentru că durează. Sângelui ia, cred că nu mai știu câte minute să facă tot circuitul, da? Așa. Și atunci cumva circulă electric, circulă prin terminații nervoase. Căi neuronale, ascendente, descendente. Și hormonii totuși, că adrenalina, sper că nu greșesc, adrenalina se secretă deasupra rinichilor, în suprarenale. Surienii, da. Aia pleacă de acolo. Ok. Până când ajunge în sânge. Eu cred că informația mai circulă și altfel. Zici că circulă prin intermediul fasciei? Ori prin fascie, ori prin terminații nervoase. Eu nu cred că înțelegem 100% corect emoțiile noastre. Sunt sigur că există studii pe tema asta și o să văd și eu. Nu mi-am pus întrebare. Uite, iarăși un lucru nou pe care vreau să-l învăț. E o discuție întreagă și despre microbiom, dar și despre partea de asta până la urmă, viața este emoție. Da. Emoția este legată direct de mișcare. Nu te poți mișca dacă nu ai emoții. Da. Dar emoțiile sunt legate de hormoni. Hormonii sunt secretă în foarte multe locuri din organismul ăsta. Și în momentul în care se declanșează o emoție, răspunsul este instantaneu. Hormonii nu ajung fizic în organul pe care le excită. Dar totul este emoțional dacă o luăm așa. Chiar și mă uit la terapeuții de la noi. Când faci o terapie, sigur nu o să beau aia. Când faci o terapie, îl vezi pe terapeut că iese zăpăcit de creier. Zic, ce ai? M-am încărcat. Cu ce te-ai încărcat? Emoțional, avea foarte mult bagaj cu el. Era tot tensionat, dar era emoțional, mușchii au reacționat pe fond de emoții. Da, eu încerc să înțeleg, deocamdată n-am studiat zona asta, încât să zic, mamă, sunt cunoscător. Eu cred că este următoarea frontieră. Da. Pentru că evoluăm, din ce în ce mai mult înțelegem partea corpului, va fi următoarea frontieră. Mi se pare că mi-ai deschis un apetit nou, pe care vreau să-l înțeleg. Ideea este că deocamdată, din ce văd și la terapeuții de la noi, ei gestionează oarecum în feeling, dar nici ei nu știu exact cum se întâmplă lucrurile. De multe ori îl văd pe terapeut că palpează ceva cu ochii închiși, să simtă și în același timp, când începe terapia, vezi pe unii care respiră. Cumva se încarcă, eliberează, dar nici ei nu știu exact. Au găsit o formulă prin care să nu țină energia pe care o iau ei sau emoția negativă de la pacient și o eliberează. Dar din punct de vedere chimic sau detalii, nu am încă cunoștințe pe tema asta. Ți-a zis vreun terapeut de la tine că s-a simțit rău după ce a tratat? Da. Tocmai asta. Dar chiar se simte rău fizic? Da, se simt rău și vezi. În general, terapeuții se simt rău după terapiile cu colegii. Da, pentru că e o energie cunoscută. Și a venit colega la mine, am făcut o terapie, dar era foarte încărcată cu tăreasca. Și mi-a fost rău toată noaptea după ea. Da. Aud asta, încă nu am explorat, dar unii oameni se încarcă și nu eliberează acea emoție, alții nu. Eu am cunoscut-o acum vreo 15 ani emoția asta, în care mergeam spre casă și luam toate problemele clienților care veneau la sesiunea de personal training. Ei vărsau în mine, vorbeau cu mine de toate, eu nu știam atunci cum să scap de tot volumul ăla de informații. Mă implicam și în discuțiile lor, credeam că așa e frumos. Dar ajungeam acasă epuizat, la un moment dat nu știam ce-i cu mine, până când mi-a zis cineva, fă și tu o rugăciune. E adevărat asta că am auzit și eu. Cu rugăciunea? Da. Nu m-a ajutat neapărat rugăciunea, ci m-a ajutat faptul că m-am ancorat în ceva în care credeam că îmi eliberează energia negativă. Și a funcționat pentru mine, pentru o perioadă, încât am învățat în perioada aia în care făceam și rugăciunea să nu mai iau energia celorlalți. De fapt, aveam nevoie de o ancoră. Poate dacă venea altcineva și zicea, fă o baie fierbinte, aia ar fi funcționat. Dar îți trebuie un debușeu. Da. Și cred că e valabil nu doar la voi. Te vezi că eu încerc să caut paralele și în alte părți. Păi este și la muncă.
relațiile cu colegii. Psihoterapeuții îmi spun același lucru. Sunt clienți după care trebuie să ducă să se aerisească la cap, să facă ceva. Ei au niște tehnici din astea, un fel de duș mental, pentru că sunt situații în care un pacient cu probleme îți poate da ție problema lui. Adică circula cuvântul ăla sau cuvintele vampir energetic. Da. De acolo se deschid ușile, de atunci să zic așa, bâșbâiam. Dar în continuare, revin, nu m-am documentat încât să înțeleg partea asta foarte mult, pentru că am pornit la drum ca un tip pe structură. Eu așa funcționez cel mai bine și n-am explorat, deși în ultimul timp mă lovesc din ce în ce mai mult și mă bucur că ai pus și întrebarea, că mă provoacă la un nou domeniu. Nu neapărat că nu vreau să devin expert, dar vreau să înțeleg și mai mult. Acum, încă o dată, știința nu le-a rezolvat pe toate. Oricât de mult îmi place mie inovația și tehnologia, sunt oameni în preajma cărora simți. Da. Simți că ăia sug aerul din încăpere, cum se zice. Mai aveam oameni la Optimize care îți oferă energie bună și oameni care îți oferă o energie grea. Da. Fiecare om, noi trebuie să învățăm acum să stăm departe de energiile care ne convin, dar în discuția noastră aici încerc să fac un research și să stăm noi de vorbă odată la sală, să vedem ce am mai găsit. Bine. Super one. Ți-a plăcut, nu? Da. Hai să vorbim așadar. Am lăsat pentru final, până să vă zic un pic de toată povestea asta cu ce am făcut eu, că știu că ai făcut și niște măsurători. Acum o să le aflu pentru prima dată concluziile. Până când ajungem acolo, vreau să-mi spui cum arată din tot ce te-ai gândit tu, că ai și modificat felul în care îți fac antrenamentele. Ce crezi că ar trebui să conțină, așadar, un antrenament? Indiferent că se întâmplă la tine, indiferent că s-ar întâmpla în altă parte. Cum arată un plan de sănătate? Un plan de sănătate, cum îi zici tu. Un plan de sănătate. În primul rând, trebuie să ai un punct de plecare. Nu poți să faci mă apuc de fitness de mâine. Și punctul ăla de plecare sunt ca și la doctor niște evaluări. Ai o evaluare posturală, care trebuie să vezi dacă ai dezechilibre musculare, dezechilibre de postură, peste care dacă muncești, la un moment dat procesul va fi stopat. Deci nu te duci direct în sală de nebun. Nu, evaluare posturală. După care trebuie să faci și o evaluare din punctul meu nutrițională, pentru că și acolo, ok, unde te afli? Nu neapărat trebuie să-ți faci un plan de nutriție, dar trebuie să vezi unde te afli. Poate în discuția aia de la evaluare îți dai seama ce faci greșit sau ce faci nepotrivit. Ce mai văd eu foarte important și am introdus-o anul ăsta, evaluarea fitness. Aici vorbim la omul care este apt din punct de vedere fizic, adică n-a avut o operație recentă, ceva încât să-l testezi la niște lucruri de fitness, cum ar fi, nu știu, câte minute sau cât timp stai în scaune la perete, cât timp stai atârnat, cum respiri, propriocepția, mersul pe loc cu ochii închiși, fel și fel de teste, dacă poți să faci o tracțiune corectă, dacă nu, dacă faci o execuție corectă pe anumite exerciții, dacă compensează corpul și așa mai departe. Evaluarea fitness este un alt parametru esențial. Pe lângă asta, normal, când la nutriție acolo, dacă se descoperă, se merge mai departe pe niște analize. Nu neapărat astea de sânge sunt deja au devenit banale, dacă mă întrebi pe mine. E mai degrabă un check-up periodic, analiza de sânge, dar acolo descoperi tot timpul ceva. Nimeni nu mai este 100%. Cu toate astea, foarte puțini oameni și le fac. Da, și aici trebuie făcut un highlight și pe ele. Dacă la analizele de sânge, dar este obligatoriu la noi, dacă la analizele de sânge se observă ceva, începem să mergem mai departe, ori pe o microscopie în câmp întunecat, ori un nutrigenetic, adică aprofundăm. Toate astea strânse, bineînțeles, și discuția despre nivelul de refacere a lui din momentul ăla. Trebuie să măsurăm, avem un set de acțiuni pe care le facem în primele 2 săptămâni cu el, ne facem un grup de WhatsApp în care în fiecare dimineață, când se trezește, ne prezintă rezultatele somnului. Cu un ceas la mână, este în destul ce îi oferă ceasul și automat ne dăm seama de nivelul lui de energie în corp. El poate zice că eu am energie, dar dacă are niște note proaste, n-atinge un minim de 5-6 remuri pe noapte, ci stă la 2,
remuri, toate astea, sau s-a trezit de 5 ori într-o noapte și așa mai departe, lucruri pe care unii oameni nu-și dau seama. Ei, luând toate aceste informații, poți crea planul de acțiune. Poți să ai o componentă de postură, care, iarăși, repet, fără a fi... Ce înseamnă postură? Fitness, kineto? Nu, ideea este că kinetoterapia este un domeniu vast. În interiorul kinetoterapiei sau recuperării medicale ai kinetoterapie, dar postura ai alinierea segmentelor. Okay. Să dau un exemplu, grade de amplitudine. Pot la mâna stângă să fac o flexie de 180, la mâna dreaptă să am 160. Automat trebuie să văd dacă e așa, pentru că asta în mijlocul unor exerciții de fitness îmi poate afecta mișcarea corectă a exercițiului și să aduc dezechilibre musculare, că dacă ăsta face 180 și ăsta 160, eu nu am o cursă întreagă în partea cealaltă și pot apărea dezechilibre musculare între stânga și dreapta, deși conceptul de dezechilibru muscular este altul. Dar nu ai egalitate, să zic așa, între părți. Ce mai înseamnă postură? Dacă ai o scolioză, o cifoză, o atitudine, o poziție prin care tu te-ai obișnuit, dacă calci cu genunchii la interior, la exterior, dacă bazinul tău este rotit, nici nu-ți dai seama, un terapeut vede imediat. Dacă ai o aplecare a capului înainte într-un grad de risc mai mare care îți afectează, toate astea sunt evaluate postural și se creează, dacă e necesar, în proporție de 90% din cazuri, au o perioadă de postură de 3 săptămâni, o lună, o lună jumătate, până trece în partea elaltă. Ce este interesant aici? Pentru că, în general, când aderi la un plan de sănătate, ai tendința să începi cu toate odată. Mie mi se pare foarte tare că programul de postură nu necesită niște antrenamente grele. E ca o perioadă unde adaptezi organismul pentru ce urmează, îl pregătești. Pot să fac programul de adaptare în paralel cu programul de odihnă al omului. Și nu este stresat în perioada aia, da? Nu știu ce antrenamente grele am obosit. Dar simte că a făcut ceva. Da, păi cum? Adică se vede că după 4 săptămâni, 5-6, în funcție de probleme, noi facem reevaluarea și vedem unde a ajuns. De-aia am creat sistemul ăsta. În toată această distracție de 3-6 săptămâni, tu poți să aduci și nutriția, să cureți. Nu neapărat să intri în scop, că în momentul când ai intrat în scopul ăla mare, că vrei tu să mai pui niște masă, să mai slăbești niște kilograme, să mai reducem din grăsimea viscerală și așa mai departe, acolo este deja foarte specific. Tu până acolo trebuie să cureți alimentația, să reglezi odihna și să pregătești o postură optimă, conform biomecanicii tale, pentru a intra în planul de mișcare. Automat, în perioada aia, dacă ești și pe nutriție, dacă ai diferite probleme la nivel de intestine, microbiom și așa mai departe, tu în perioada aia te duci, faci analizele alea. Deci, practic, ai o perioadă de pregătire, care acea perioadă, dacă nu o faci, cu siguranță este încă o încercare a unui program care va eșua. Pentru că nu reglezi baza. Odată ce ai baza foarte bine pusă la punct, poți să te duci mai departe pe procesele de integrare cu adevărat a unui stil de viață prin mișcare, pe lângă job și ce mai ai, în stilul tău de viață. Pentru că dacă tu sari aceste etape și introduci mișcarea, dar în același timp trebuie să continui și la job, în același timp trebuie să urmărești și recompoziție corporală, dar stai că între timp tu ai început cu nutriția, dar n-ai reglat, microbiomul. Dar stai că n-am făcut asta, mai am o problemă de postură. Dar stai că n-am făcut o terapie care îmi lipsește din programul meu. Și tot așa, tu de fapt ai pornit, ai sărit etapa aia. Și noi de-aia am creat această etapă de evaluări, să ne spună unde e corpul și să-l pregătim. Ca un cozonac pe care am făcut aluatul și l-am dospit. După ce l-am dospit, îl bag în cuptor. Cuptorul ar fi antrenamentele, nutriția specifică, după ce a reglat toate alea, terapiile manuale după antrenament și așa mai departe. Acolo, deja pe corp îl sfințești, îl performezi. Cam așa văd eu o structură de plan de sănătate. Da. Mai sunt persoane care înainte de perioada de intro de care am vorbit, vin
postoperator. Adică s-a operat ligamente, coloană, umăr și așa mai departe. Șold. Da, șold. Vin la recuperare, bineînțeles și aia începe cu evaluare cu tot, vin la recuperare, s-a recuperat și se fac imediat acele... Da. Deci ai o zonă de mijloc peste care n-ar trebui să sari atunci când vrei să aderi la un plan de sănătate. Așa oricine poate să meargă la sală. Eu am făcut evaluarea asta de care spui. Eu i-am zis geometria direcției. Așa. Și când Maria m-a măsurat atunci, eram strâmb, efectiv. A plecat înainte și trăgeam într-o parte. Tu ai prins etape de dezvoltare al centrului nostru. Ai prins când aveam doar evaluarea aia. Eu încă căutam să completez tot tabloul. De atunci am mai adus parteneriatele cu microbiomul, cu toate. Tot în perioada asta în care am făcut produsul de nutriție să fie excelent, că atunci era doar un plan, acum nu ai doar un plan, ai întâlniri constante, ai rapoarte după fiecare, adică e foarte complex. Și tot în perioada asta am făcut și evaluarea fitness, longevitate. Aia am făcut-o și pe anul ăsta. Da. Ca să văd dacă o plec cu ochii închiși razna. Nu mi-ai zis cum am ieșit. Pentru că tu m-ai văzut și la început, m-ai urmărit. Ce am observat eu din exterior sunt două chestii marșirate și după aia îmi spui tu exact ce ai ieșit din cifre. 1. Când am vorbit la început că eu aș vrea să mai slăbesc, tu n-ai clipit, pe tine nu te-a interesat neapărat partea asta. Păi nu m-a surprins, pentru că eu credeam că vin să slăbesc pentru că eram supraponderal. Asta e 1. Și 2, nu știam cât de cocoșat pot să fiu. Până când nu ai început să desfaci la cocoașă. Da, tu la cocoașă te-ai desfăcut la terapie, la stretching-ul ăla mult, plus anumite exerciții pe care le-am modificat din antrenament. Da, nu m-a interesat să slăbești. Asta este Aici e diferența. Revin și am mai zis-o în episodul de azi. M-am măsurat recent pe cântar. Da. Eu nu mi-am schimbat radical kilogramele, am scăzut doar câteva, vreo 4. S-au schimbat niște parametri de compoziție corporală, dar funcțiile tale ale organismului, n-am făcut încă evaluarea finală, că aș fi vrut să o facem săptămâna asta, dar n-am mai ajuns. Ai ajuns azi, n-am ajuns eu. E sezon la mine. La evaluarea asta fitness a doua, deja prevăd că, odată, propriocepția va fi mult mai bună, zona de plank, de core, va fi mult mai bună, pentru că dacă ții minte, prima parte a procesului din octombrie au fost niște antrenamente draconice, adică am început alea cu niște antrenamente foarte grele, că aveai nevoie de un șoc. Dar dacă ții minte, tu ai zis, până în decembrie facem așa și am zis, nu, facem până la 1 de octombrie. 1 noiembrie. 4-5 săptămâni și tu acolo ai fost sceptic inițial. Păi de ce doar atât? Că n-are cum să fie 10 săptămâni, le duc eu. Și de fapt, la final am vorbit și cu Lorena atunci să vezi ce o să întâmple. Și exact pe 1-2 noiembrie atunci, țin minte bine momentul, ai venit la antrenament și n-ai putut să faci antrenamentul care era mai ușor decât antrenamentele anterioare. Exact. Deși tu energic păreai. Da. Acolo am zis, ok, descărcăm. Următoarea săptămână am scăzut eu antrenamentele din săptămâna aia foarte mult, următoarea săptămână ai fost plecată în China. Dacă făceai și în China antrenamente, iarăși intram în ceea ce vorbeam astăzi despre procesul de hormeză, nu se mai întâmpla, te duceai în toxicitate din punct de vedere al stresului mult prea crescut pe organism și nu reglam anumite funcții pe care le ai acum din punct de vedere energie în corp. Rămâneai într-o toxicitate la nivel de celule intramusculare care, tot în direcția asta mergând, erau mai multe reziduri în corpul tău decât celule noi, sănătoase. Deci am ajuns la nivelul ăsta de șmecherie în care îmi organizez antrenamentele legate de deplasări ca să mă odihnesc în deplasări. În deplasări, dar nu ești primul. Nu ești primul. Eu am mai făcut asta. De-aia mă întreabă, când mai pleci? Când mai pleci? Până te mai duci? Și ori îmi dă ceva de făcut acolo, ori... Da, ăsta e deja un lux. Însă... ce ai mai făcut bine acolo? Echilibru. Sunt ferm convins că l-ai câștigat. Am lucrat, am avut antrenamente unilaterale, le țin minte, după care am mai mărit volumul de oxigen pulmonar prin acele serii din mijlocul antrenamentului de Tabata. Dacă ții minte, la un dat îți dădeam 20/10, dar îți dădeam un bloc în mijlocul unui circuit lung, care
tu urcai, când ajungeai la el erai bine, dar după el erai foarte obosit. Da. Și eu veneam în continuare cu exerciții, nu te opream, ca să măresc dispoziția ta la efort și absorția mai mare de oxigen, pentru că aveam nevoie de oxigen în ceea ce înseamnă refacerea celulară. Adică s-a dus foarte mult, asta era din rezultatele evaluărilor, am văzut niște parametri. Și atunci eu trebuia să mă duc cu tot planul în direcția cifrelor. Eu nu ți le-am mai zis asta, că nu... Asta zic că partea de cifre a început să devină secundară, că bine, Da. tu știi să vezi și ți-ai creat acest simț. Dar vă dau exemplul meu pentru că cei care mă urmăresc, pentru ei sunt la vedere. Au mai observat oamenii ceva prin octombrie care mi-au atras atenția că, mamă, ce... Și acolo mi-ai scos creatina și proteină. Da. Deci trebuie să vă dau o veste proastă. M-a scos de pe creatină și proteină fix când era lumea mai dragă. Când mă uitam în oglindă și ziceam, ce băiat. Da, ai nevoie la o perioadă de timp, nu neapărat că face ceva rău creatina sau proteina. Nu, o luăm și din alimentație, din carne și ce mai conține proteină și... Dar mai ales creatina. Mie a început să-mi placă asta cu creatina. Măi, creatina, deja am vorbit de atâtea ori. Este unul din, cred că, cel mai bun supliment pe care îl avem. Îți dă energie imediată, îți hrănește celula. Da. Și e bună și pentru creier și mi-ai scos-o. Creier, da. Și mi-ai scos-o. Păi n-am scos-o pe perioadă lungă, după aia ți-am reintrodus-o. Nu mi-ai reintrodus, eu n-am mai băgat creatina atunci. N-ai mai băgat-o tu. Dar ți-am zis, la un moment dat ai venit... Poți să bag iară? Da. Ai venit la un moment dat și m-ai întrebat. Și iată că mi-am găsit o creatină, iarăși. Toată lumea o înjură, aia hidroclorid. Tu m-ai învățat cu ea. Da, nu mai știu. Aia acră. Aia acră, da. Avea niște beneficii acolo. Aia nu are nevoie de perioadă de încărcare. Da. Deci mă întorc pe creatină de mâine. Eu ți-am dat voie mai devreme, nu erai atent. Ți-am zis la un moment dat că poți să reintroduci creatina. Nu mi-ai zis. Ok. Dar că am vrut să zic. Ai vrut să-mi zici. Dar ți-a convenit. Pentru că pe creatină, trebuie să mai spun un lucru, am simțit că s-a adunat un pic mai multă apă în organism. Da, ai asta ca și retenție. Bine, nu e retenție de apă, ai un volum mai mare de apă în organism, dar este benefic, nu e nimic în neregulă cu ea. Ce vreau să zic că după ce eu când ți-am scos și creatina, a fost și săptămâna aia în care erai plecat și am vrut să te deconectezi de tot. Să nu te mai gândești nici la mișcare, nici la nimic, să stai strict pe ce aveai tu de făcut acolo și când te întorci, trebuia să reintroducem. Din punctul meu de vedere, cel mai mare câștig în tot procesul ăsta este că am făcut un nou refresh la tot ce înseamnă funcțiile tale ale organismului din punct de vedere fizic. Adică am vrut să te retrag era într-o rutină în care te stabilizase, nici nu mai știu, la 87 de kilograme. Da, acolo. Nu mai dădeai randament neapărat la nivelele de stres pe care le aveai, devenisele normale și putea să scadă în pragul 3 motivația. Da. Și refresh-ul pe care ți l-am dat se vede în faptul pe care s-a început să-mi placă mișcarea. Da. Asta este cel mai mare câștig pe care îl văd. Și bineînțeles, pozele de before and after, asta care rămân între noi, din vestiar. Da. Eu văd foarte mare schimbare la alea. La nivelul pieptului se vede o schimbare majoră, la nivelul umerilor și din punct de vedere ceilalți parametri rămâne să evaluăm în evaluarea finală. Hai să stabilim o chestie. Bărbații n-ar trebui să aibă umerii mai înguști decât burta. Decât șoldurile. Da. Că dacă ai burtă, de fapt, ai de toate. Da, n-ar trebui să fii mai lat în umeri, dar asta pentru mine, nici nu știu ce să zic la ea. E un statement. N-am ce să zic, eu nu pot să mă gândesc așa. De ce să ai mai mari burte? Eu mă uit în poze, mă uit în oglindă, înainte și după, nu sunt foarte pasionat de chestia asta, că nu sunt mare fan, dar am văzut în ultima perioadă că din chestia asta, dintr-un sac de cartofi, a făcut un pic așa, știi? Da, dar de fapt nu ești lat în umere, ești mai lat în spate. Ok. Pentru că n-ai cum să te lățești în umeri. Umerii legați de toată centura scapulo-humerală, ai claviculă, omoplată, și se mai lățești așa, se mai deplasează ușor scapulele
în lateral din cauza că muncești musculatura spatelui și pari mai lat în umeri, dar tu ești mai lat în spate și aici par mai lat. Dacă stau așa și m-am îndreptat, normal că par mai lat, dar eu doar am câștigat că m-am îndreptat. Câștigul mare pe care iarăși îl văd este că ai descoperit terapiile manuale și că corpul tău are capacitate de a-și recupera extensibilitatea musculară, mobilitatea articulară, ceea ce mi se pare extraordinar, și rămâne să facem un plan nou pentru ianuarie. Cel mai valoros lucru este, pe lângă faptul că mi-am recâștigat energia. Asta da. Focusul. Da. Îmi pare rău că nu te-ai ținut de nutriție la ce ți-am recomandat. Se ocupă Lorena. Nu mă refer că nu ai mâncat sănătos. De un plan mai detaliat. Da. Cred că mai degrabă de analize, că n-ai ajuns la ele. La analize pentru că nu mi s-au potrivit. Nu e ca o critică, am zis așa, că îmi pare rău că m-ar fi ajutat și alea mai mult să vedem și mai precis, atâta tot. Nu e... Le-am amânat până când le-am făcut pentru că am înțeles că trebuie să fac analizele după o perioadă în care să nu fi avut nici inflamație, nici răceală, nici călătorii, nici oboseală prea multă, pentru că ies prost. Da. Așa și vrut să iasă cât mai clară. Dar câștigul cel mai important de pe urma acestor ani este dacă cei care mă urmăresc simt că, de fapt, hai să o zic mai direct. Acum 3 ani eram deprimat. Asta știu. Dar deprimat spre depresiv. Acum mai am momente când mă simt puțin obosit, dar nu mă mai simt epuizat. Asta este o mare diferență. Okay. Am fost în ianuarie în Africa o săptămână off the grid, ca să zic așa, și am mers, am avut zi cu 16 ore de mers fără oprire, în condiții foarte dure, fără nicio problemă. Dar știu că ai venit și mi-ați zis amândoi, și tu și Lorena, n-am dus. Și gândește-te că o săptămână n-am dormit bine. Adică am dormit numai cu altitudine și cu de altitudine, frig, zgomot, toate. Mers prin Nămol, mi-ați povestit. Deci, încă o dată mi se face piele de găină, căutați pe canal dacă vreți, chestia cu Uganda este once in a lifetime. Da. Deci poți să fac chestii pe lângă și mai e ceva. Există un beneficiu pe care nici măcar nu știu, n-ai cum să-l cuantifici pentru că ce n-ai pățit nu știi. Da. Sunt accidentările pe care nu le-am mai pățit. Vorbeam zilele trecute cu un amic care îmi povestea că tocmai ce a fost la schi în Austria și s-a întors cu o accidentare. O zi mai târziu vorbesc cu încă unul. Zice, da, am fost la schi nu știu unde, m-am întors cu accidentare. Eu am fost la schi anul ăsta prin prima parte a anului și am băgat o săptămână fără să pățesc nimic. Este clar că și funcțiile celelalte sunt mai accelerate, atenție, cum îi spune, orientare și așa mai departe, dar un accident prin definire se întâmplă, așa că eu nu vreau să descalific ce zici, dar trebuie să nu mâniem pe nimeni. Deci când te duci pe pârtii, ești mult mai stabil dacă ești antrenat, e clar. Mie mi s-a întâmplat să văd oameni care la amiază coboram și la un moment dat pe marginea pârtiei era unul căzut așa într-o parte și vedeai că era un pic mai măricel așa, era cam de o vârstă cu mine, să zic așa, și mă gândeam la el și mă gândeam, săracul ăsta a avut și el un pic de concediu, a venit să dea pe pârtie, dar n-a avut timp să-și antreneze înainte. Mi-aduc aminte că ai venit și mi-ai zis, Florine, am avut, nu mai știu câte zile, 6 zile din 6 zile întregi, m-am dat și am ars nu știu câte calorii pe zi și uite, nu mă simt obosit. Da, într-adevăr, când mergi la schi, cei care merg și știu povestea schiului, cam după 4 zile, deși ai energie, devii puțin neglijent și te poți accidenta. Într-adevăr... Cu un pic de antrenament în spate, cu un pic de rezistență, ziua 4 e cea mai mișto. Da. Pentru că corpul are nevoie de cel puțin 72 de ore ca să intre în ormesisul ăla. Exact. Da? Și când am intrat în chestia aia, în a 4-a zi când m-am dus, eram de acolo, am plecat direct de la prima cabină când m-am dus. Cea mai tare zi de pârtie din viața mea a fost a 4-a zi. Este, da. Și după aia a 5-a a fost super blană și în a 6-a deja simțeam mi-am făcut plinul. Asta e că eram la plăcere, deja m-am dus să explorez pârtii pe care am fost. La schi, la un moment dat, ajungi la un punct, mi-am făcut plinul, astăzi ce mai fac? Așa e, și eu eu mă dau și tu cu placa. Eu mă dau cu placa. Mă dau cu placa și cam după 3 Nu te combini la o placă în iarna asta? Habar n-am, trebuie să vedem timpul. Elveția aia
Elveția e mișto, Austria e scumpă. Mai noi, Austria e mai scumpă decât Elveția. Iar Italia, jocurile olimpice, n-avem ce să căutăm iarna asta. N-avem ce căuta la Cortina. Nu că am fi fost vreodată. Am fost anul trecut. Lux. Dar o să dau o tură la Kafnic. Fiind mai sus acolo, zăpadă, încercăm și pe la noi. Să vedem. La noi în stațiune sunt cozi mari. Și avem instalații puține. Dar anyway, 3 pahare de apă. Nu mai vreau. Bine, ne oprim aici. Sper că v-a plăcut. Ce pot să zic? Acum a venit, scrie pe el, nu trebuie să vă mai zic unde îl găsiți. Să zic că nu mi-am propus să vin cu Florin Cușbă, dar am 2 tricouri. Era la spălat. De toate. Serios, cu Florin Cușbă am 2 tricouri. Da, stai liniștit că am venit și eu cu Mici. Mici, da. Vă las un link mai jos în descriere. Programele de la Florin, evident, nu sunt ieftine, dar eu le consider o investiție rentabilă. Din punctul meu de vedere, tot timpul pe care l-am investit acolo l-am câștigat înapoi cu profit. Este foarte multă valoare în chestia asta, însă singurii oameni care pot să vă convingă de așa ceva sunteți doar voi. Asta este adevărul. Adică noi putem vorbi aici despre sport 2 ore jumate și sănătate și longevitate și o grămadă de cercetări în domeniul ăsta, dar nici n-am ajuns în partea de suplimente. Adică au mai apărut și suplimente în ultima perioadă. Alea le-aș lăsa pentru o altă discuție. Poate că băgăm și un endocrinolog în toată povestea asta. Ar merge un trio. Facem. De ce vreau să rămână în mintea oamenilor, să-și aplece cât mai mult atenția către procesele de refacere ale organismului. Terapii manuale, peptide de care n-am vorbit. Sunt multe care apar acum, dar la bază să meargă să facă o saună, să facă o plimbare, să facă un antrenament ușor, să facă exerciții de respirație. Toate acestea sunt beneficii reale asupra organismului și longevității, că nu vorbim degeaba aici. Și de asta zic, să-și acorde sau să-și aplece mai mult atenția către acest fenomen care el există de sute de ani, mii de ani, dar acum vreau să facem din asta, să-l așezăm lângă sport, cum el și-a câștigat felia, sportul în această pizza. Da. Sportul, până la urmă, rămâne un stil de viață, dar, încă o dată, sala este doar o mică parte în toată ecuația. Și pentru asta mă bucur când putem sta de vorbă cu Florin, care vorbește deschis despre lucrul ăsta. Nu este despre câte chile poți să pui, împotrivă. Și nu este despre performanță neapărat fizică, este despre un corp atletic, dar nu neapărat funcțiile foarte sus, pentru că știm cu toții că ce-i mult nu neapărat este sănătos. Înseamnă să pot să duc această longevitate 120 de ani pe picioarele mele, așa dacă stau într-un scaun, ce fac cu el? Iată. Mulțumim, Florin. Încă o dată aveți linkuri mai jos în descriere, ca de obicei. Florin nu e la prima aventură aici, a mai fost de câteva ori și de fiecare dată aduce multă valoare. De pe urma acestei experiențe a prins curaj și a făcut podcast, ceea ce mă bucură foarte tare. Îl puteți urmări și pe canalul lui de YouTube, pe care o să-l găsiți tagat în numele acestui episod de podcast. Și veniți să ne spuneți mai jos la comentarii dacă vă place la televizor, că am văzut că mai nou este vedetă pe la Antena 1, la Medicul. Da, la Medicul. O vedeți în fiecare zi de luni până vineri. Fiecare zi de luni până vineri. Da, este emisiunea, dar Mediculul este o emisiune dragă mie, care aduce informații pe înțelesul tuturor și cred că nu ar trebui ratată dacă te găsești acasă de la ora 18. Sunt informații E un alt fel faine. de public acolo, nu ne suprapune neapărat cu publicul ăla. Dar sunt oameni care la ora aia pot fi acasă și care au atât de mult timp pentru lucrul ăla. Podcasturile astea sunt pentru cei ca tine, care probabil sunt în mișcare, mai fac și alte lucruri în acest timp, care vor un alt fel de informație și o facem cu mare drag pentru voi. Nu o facem doar de drag, o facem pentru că trebuie să ne și susținem și o facem împreună cu membrii ca tine. Așa că ăsta e momentul ăla în care trebuie să-ți amintesc că acest canal trăiește în primul rând datorită oamenilor exact ca tine. Dacă ai ajuns la 2 ore și jumătate aproape de podcast până în momentul ăsta, este un moment, da, sunt 2 ore jumate, Florin, ai auzit bine, este momentul acela când trebuie să-ți amintesc că luminile stau aprinse datorită oamenilor ca tine. Apasă pe butonul Join sau alătură-te sub acest video ca să devii membru pe acest canal și să susții munca noastră a acestei echipe care îți aduce informații gratis despre lucruri care costă. Dar chestiile astea costă și ca să le menținem gratis avem nevoie de oameni ca tine. Când nimic nu este 100% gratis, de undeva trebuie să vină banii.
Banii mai vin și de la sponsorul nostru gb.ro, care vinde tricourile astea cu peci și nu numai. Peste 3000 de produse, tot felul de accesorii și de gadgeturi selectate, testate și vândute de noi pe Gadget Boutique, adică pe gb.ro. S-ar putea să le recunoști și în iconițele de sub acest video, pe care poți să apeși, te vor duce direct în magazinul nostru. Avem cel mai mișto sistem de plăți din lume. În 2 clicuri nici nu-ți dai seama că ai cumpărat. Practic, o să primești comanda la EasyBox. Mai rezistă 30 secunde că am încheiat. Acum mi-o la revedere. Am treabă. Nu? Bine. Nu că te grăbești. Nu mă grăbesc. Nu? Bine, o să-i dăm lui Florin, că nu i-a mai dat de mult, un încărcător nou și un cablu, că avem de acum iarăși în stoc, a venit marfă nouă, le puteți găsi și voi și mă bucur că le-ați apreciat atât de mult, dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare să vă fie numai bine.